pentru a doua zi de conferință. Din nou mă bucur că ne aflăm într-o formulă atât de numeroasă și suntem onorați să vă avem alături de noi. De asemenea pe dumneavoastră, pe cei din online și pe onorabilul prezidiu. Astăzi o să începem un panel foarte, foarte interesant, după cum o să vedeți. Va fi hostuit de colega noastră, Iulia Smarandoiu. Și vom vorbi pe o temă, zic eu, de actualitate, abordarea middle out. Până atunci o să trec repede prin prezentarea mea de ieri. Suntem la a 4-a conferință pe care o organizăm. Prima din 2019, zic eu că am spart gheața. A fost probabil și cea mai dificilă, fiind prima. A doua și a treia au fost organizate în mijlocul unei pandemii globale. Astăzi pot să spun că realizăm ceea ce am visat încă de la început, un summit pe 2 zile cu invitați de seamă, cu workshop-uri și cu foarte multe premiere. Trendul pentru noi este unul pozitiv și senzația pe care am simțit-o de ieri din partea dumneavoastră este una foarte, foarte optimistă și mă bucur că am reușit să canalizăm aceste energii de entuziasm în domeniul nostru. Mă bucur pentru feedback-ul pozitiv pe care l-am primit ieri și pot să spun că suntem norocoși să avem o echipă în asociația noastră cu peste 50 de membri activi în acest moment, persoane fizice și juridice, de toate profesiile din domeniul construcțiilor. Și mă bucur foarte mult și sunt norocos să am o echipă foarte puternică alături de mine în asociația BIMtech/Building Smart România. Și vreau să le mulțumesc pe această cale. Fără ei n-ar fi fost posibilă conferința. Cum bine v-am spus ieri, participat la multe conferințe în Europa înainte de pandemie și de acolo ne-am inspirat. Multe din lucrurile pe care le veți vedea și astăzi sunt preluate de acolo. Am învățat multe lucruri de la profesioniștii BIM din Europa. Unii dintre ei se află astăzi aici cu noi și le datorăm foarte multe. În același timp ne datorăm și nouă destul de multe. Nouă, mă refer la noi ca țară. Chiar dacă avem probleme pe care le avem din punct de vedere al digitalizării, partea pozitivă, îmi place să văd lucrurile pozitive în orice ecuație, este faptul că avem un mediu IT foarte dezvoltat, cu foarte mulți profesioniști și foarte bine pregătiți. Și după cum spuneam, recent am ieșit din nou pe primul loc la Olimpiada Mondială de Matematică. Așa că poate ar trebui cumva să ne gândim să fructificăm aceste resurse umane. Și da, BIMtech este Building Smart România. Suntem o mică insuliță de Open BIM acolo, în zona balcanică. Asta e o oportunitate pentru noi, pentru a crea un pol de interes în zona Open BIM, în regiunea noastră. Am lansat recent site-ul buildingsmartromania.org, poate fi vizitat. Ieri am vorbit despre certificările profesionale pe care din nou le lansăm. Aseară, unii dintre dumneavoastră ați rămas până târziu alături de noi, până la, nu știu, 9-10, la gala de decernare a premiilor, unde ne-am distrat copios. Și astăzi o să avem după acest panel, o să avem un workshop IFC hostuit de Dion, care va intra live direct din Australia și ne va arăta software-uri free, cu plugin-uri free, care ne permit să manipulăm în moduri incredibile modelele IFC. După care avem, în ultima parte a zilei, avem aceste grupuri de lucru pe 4 subiecte interesante. O să vă explicăm după acest panel
cum ne vom organiza, trebuie să intrați pe codul QR pe care îl aveți în broșurică și pe badge, să dați click pe un link de Google Sheets și acolo să vă introduceți numele ca să ne împărțim în mod egal pe cele 4 săli. Și da, suntem norocoși să avem un asemenea line-up, un asemenea prezidiu. Le mulțumesc încă o dată oaspeților și speakerilor că ne-au onorat cu prezența, au onorat invitația. Așa că let's BIM! Îi dau cuvântul colegii mele, Iulia, să ne introducă în acest frumos panel. Bună dimineața! Mulțumim, Stefan, pentru introducere. Ce aș vrea să subliniez încă de la început este faptul că proiectele pe care le-am văzut ieri și pe care urmează să le vedem și astăzi au fost mai întâi un puz sau parte dintr-un master plan la nivel zonal sau la nivel teritorial. Numele meu este Iulia Smarandoiu, sunt gazda panelului din această dimineață, arhitect cu specializare în pregătire în zona de planificare urbană și o să avem multe astăzi de discutat pentru că invitații din această dimineață sunt cu expertiză grea în această zonă de administrație, de planificare urbană și de ce înseamnă factorul de decizie administrativ înainte să ajungem la arhitectură, înainte să ajungem cu proiectul într-o fază atât de avansată. Cele două fire roșii comune ale proiectelor pe care vreau să le discutăm astăzi sunt, practic, necesitatea proiectului. În fază embrionară, fiecare dintre proiectele dumneavoastră și ale noastre sunt o cerere, o necesitate, fie a investitorului privat, a clientului, fie a administrației publice. Există această necesitate a proiectului înainte ca el să ia naștere, iar în fază finală, în fază de maturitate, este autorizația de construire. Până să ajungem la materializarea proiectului în sine, toate ajung să aibă nevoie de acest pas absolut necesar. Începem această dimineață cu domnul Radu Mihaiu, primar al sectorului 2, și să înțelegem mai bine cum evoluăm în acest moment din punct de vedere al administrației publice cu instrumentele digitale. Mulțumesc mult! Bună dimineața! Trebuie să încep prin a spune că am o oarecare problemă. Mi-a dispărut vocea aseară. Am sperat că dacă dorm îmi va reveni, dar nu s-a întâmplat. Așa că intervențiile mele vor fi scurte. Încerc să duc această prezentare în intervenții cât mai scurte și o să vă rog să, nu știu, acceptați acest lucru pentru că este maxim ce pot face. Am vrut neapărat să particip pentru că digitalizarea este domeniul meu dinainte să fiu politician. Este domeniul în care am crezut că pot să ajut cel mai mult în administrația publică, însă printr-o conjunctură favorabilă, să spun așa, am ajuns în această funcție de primar al sectorului 2, în care digitalizarea, sigur, are un rol important, dar mai mic decât mi-aș fi imaginat atunci când am intrat în politică. Aș vrea să încep prin a spune, am văzut slide-urile de mai devreme, și aș vrea să încep prin a spune că una din cele mai mari probleme pe care le are România în a folosi digitalizarea în administrația publică este dată de salarizarea unitară. De faptul că suntem atât de buni din punct de vedere al profesionalismului IT, încât salariul unui ITist este mult mai mult decât poate oferi administrația publică. În drept urmare, orice ITist rezonabil va avea un salariu dublu lucrând la privat decât dacă lucrează în administrația publică. Asta are consecințe dramatice. O consecință este că, evident, în administrația publică nu există programatori, project manageri, product manageri și așa mai departe. Nu există, pentru că toți se duc în privat.
Și administrația publică a avut o problemă în a scrie caiete de sarcini corecte, pentru că nu există expertiză de a scrie caiete de sarcini corecte de digitalizare. Nu există în administrația publică, le scrie tot privatul. Și dacă privații scriu aceste caiete de sarcini, de foarte multe ori ajung să le scrie pentru anumiți producători care nu sunt neapărat în cel mai bun interes al administrației publice. Deci aș spune că pentru ca administrația publică să iasă din acest lag, această înapoiere, e nevoie de foarte mult voluntariat. E nevoie de oameni care să-și sacrifice din propriile venituri ca să crească nivelul de know-how pe care îl are administrația publică. Și ce se poate face sunt două lucruri. Unu, să învățăm să scriem caiete de sarcini corecte. În continuare, administrația publică și legea achizițiilor din România favorizează cumpărarea de hardware, de servere, de calculatoare pe care să se întâmple lucruri, când întreaga lume se îndreaptă către licențe și către cloud. Cloud-ul, cumpărarea în cloud este foarte complicată în achizițiile publice din România și aș vrea să spun că este foarte mare nevoie să se schimbe legislația pentru ca administrația publică să avanseze. Am vrut să încep așa pentru că sunt niște considerente generice. O să ajung și la partea de administrație publică locală și de ce înseamnă pentru sectorul construcțiilor digitalizare. În continuare, la primărie, în loc să primim documentele pentru certificate de urbanism și pentru autorizație de construire, să le primim electronic, noi le primim pe hârtie, pentru că așa este legea în acest moment. Am avut, din fericire, de curând un ordin de ministru care a echivalat ștampila arhitectului șef pe fiecare planșă cu o semnătură digitală. Fără acest lucru, legea prevedea că orice fel de proiect de autorizație de construire trebuie să aibă prevăzută această ștampilă. Drept urmare, nu se puteau transmite în mod legal documentele digital. Avem o colaborare cu Ministrul Dezvoltării și s-a echivalat printr-un ordin acest lucru. Deci am avansat un pas micuț, dar important, înspre digitalizarea comunicației dintre administrația locală și dumneavoastră. Avem tot cu Ministerul Dezvoltării, la Primaria sectorului 2, avem un proiect pilot. Un proiect pilot de emiterea unui aviz unic de construire. Așa cum știți, cei care depuneți pentru autorizații de construire și pentru certificate de urbanism, primiți un certificat de urbanism, apoi începeți să alergați după avize și pe care le primiți într-o ordine oarecare. Depinde cum se mișcă fiecare din avizatori. Dacă nu reușiți să le obțineți pe toate la timp, după aceea ele încep să expire unul după altul și trebuie să le reobțineți din nou. Ce încercăm să facem cu Ministerul Dezvoltării este să avem o platformă comună în care să se emită atât certificatul de urbanism, să puteți depune online pentru certificatul de urbanism și să se emită aproape instantaneu necesarul pentru certificat. Normal așa ar trebui să fie, dacă toate reglementările urbanistice sunt într-un GIS și la nivelul Bucureștiului sunt într-un GIS la nivelul capitalei în acest moment, certificatul de urbanism ar trebui să se poată emite rapid, online, ulterior, urmând să plătiți o taxă tot către administrația publică locală și această taxă să se ducă către toți avizatorii și să se obțină un aviz unic care are o valabilitate unică și să nu mai alergați după toate avizele. Aș vrea să vă spun că îmi pare bine că pot să vorbesc despre acest proiect, că este foarte important, dar este pentru o audiență foarte nișată, aș putea spune. Și se lovește de o grămadă de probleme
birocratice și legislative. Și aș vrea să spun că, încă o dată, este nevoie de foarte, foarte mult voluntariat pentru a rezolva aceste probleme, în sensul că trebuie făcut întotdeauna mult mai mult decât este în fișa postului și decât sunt oamenii plătiți să facă. Este, de exemplu, avem discuții cu toți utilitariștii. Știți foarte bine că dacă trebuie să obțineți un certificat de urban, trebuie să obțineți avize de la gaze, de la curent, de la NetCity, de la Panova, de la toți acești utilitariști, trebuie să-și dea propriul aviz. Lucrăm cu ei pentru că fiecare din ei are o bază de date în care au toate aceste informații. Ideal ar fi să avem, și lucrăm în direcția asta, să avem un soft prin care primăria să poată cere aceste date și ele să se ducă într-o platformă unică, în cloud, în care să le obțineți pe toate. Practic, legând aceste insule de informație care există atât la nivel local cât și la nivel central. România are baze de date, multe, dar nu comunică între ele. Și ceea ce încercăm noi să facem acum este să construim punte cu punte fiecare conexiune din aceasta între bazele de date. Este un pas important, dar vorbeam mai devreme despre timpii birocratici imensi. Am avansat foarte mult, de exemplu, cu un utilitarist cu Apanova. Am avansat discuțiile foarte mult, în sensul în care știm cum cerem noi datele, ei știu cum să le trimită, am definit toate protocoalele de comunicații, suntem gata să implementăm această punte. Doar că Apanova are contract de schimb de date informațional cu Primăria Generală, nu cu Primăria de sector. Și de 3 luni de zile avem o cerere către Primăria Generală să ne permită și nouă schimbul de date, pentru că ne-a cerut Apanova acest lucru. De 3 luni de zile n-am primit niciun răspuns. Am vorbit cu primarul general, care mi-a garantat că a semnat, înțeleg că este un director în Primăria Generală care n-a semnat acest acord. 3 luni de zile este după un acord al unui director din Primăria Generală ca să facem un lucru care ușurează viața tuturor. Și a funcționarilor, și a dumneavoastră. Este o birocrație înfiorătoare cu care trebuie să ne luptăm zi de zi. Vorbeam puțin mai devreme și despre faptul că mai sunt lucruri în administrația publică care se izbesc de aceleași probleme, de comunicațiile între softurile care se fac pentru diverse entități. Avem în acest moment depus proiect pe fonduri europene, avem 4 proiecte de digitalizare depuse pentru fonduri europene. Unul este pentru programul operațional Capacitate Administrativă, care digitalizează fluxurile din primărie. Și asta sună foarte strategic, dar la modul practic de implementare, noi nu reușim nici măcar să facem cererile de concediu în acest moment să fie semnate doar electronic, pentru că lumea refuză să facă acest lucru. Și am implementat această regulă că nu mai semnează niciun concediu și nu se mai dă niciun concediu decât dacă este cererea făcută electronic și este unul din modelele prin care reușim să facem digitalizare în primărie. Este poate puțin amuzant, dar este ceea ce funcționează. Avem un alt soft pentru digitalizarea serviciilor sociale, un alt soft pentru relațiile cu asociațiile de proprietari. Avem softul acesta de care vorbeam, GIS-ul pentru urbanism și așa mai departe. Rolul nostru este să accesăm aceste finanțări acolo unde se poate, dar să încercăm și să le integrăm. Și asta este cea mai mare provocare pe care o are orice fel de administrator, atât în administrația locală, cât și în administrația centrală, unde sunt exact aceleași probleme. Am vorbit mai mult decât mă așteptam. Vreau să dau cuvântul.
Aș vrea să completez ceva aici. Spuneați că este necesar să existe cumva voluntariat, în sensul în care specialiștii sunt nevoiți să bată o cale mult mai lungă decât ni s-ar părea normal. Și aici aș vrea să ofer încă o dimensiune a acestui tip de voluntariat, cade și în sarcina noastră a celor care lucrăm în mediul privat, pentru că, în mod real, knowledge-ul pe care fiecare dintre dumneavoastră îl aveți, nu își găsește corespondența în administrația publică și indiferent de nivelul ridicat sau foarte ridicat la care reușiți să duceți documentațiile, e posibil ca cei din administrație să nu aibă capacitatea de a le recepționa și atunci e nevoie ca noi să ne implicăm la rândul nostru să oferim din acest knowledge, să-l ducem mai departe către administrația publică. Și e o practică uneori anevoioasă, dar se poate. Se poate. Discutam ieri cu echipa de la Leviatan, îmi pare rău că nu mai este Maria aici, avea un insight foarte, foarte valoros în sensul ăsta. Dar da, e necesar să ne rezervăm timp și să încercăm să dăm mai departe. Instruit este mult spus, pentru că niciunul dintre noi nu cred că poate să acorde un timp atât de mult și necesar unei instruiri adevărate. Însă e nevoie să ne implicăm, să ducem mai departe, măcar principial, niște lucruri către administrația publică pentru a înlesni calea spre aceste instrumente digitale pe care și administrația și le dorește, iar noi cu siguranță vom avea foarte multe beneficii odată ce tot acest proces va fi înlesnit. Mulțumim foarte mult! Mulțumesc și eu. Și mulțumim pentru efort. Continuăm. În cele ce urmează vom și vedea o prezentare. Vorbim despre modul în care merge valul de adopție BIM la nivel european. Da? Tomi, you have the floor. Okay, thank you. I was really glad to hear your speech. My name is Tomi Henttinen. I'm the founder of a company Gravikon. We are a BIM consulting company. A few words about us later. But what Mayor Jess said in his presentation, it's not such scientific. It's not just something which is in the future. This is exactly what we've been doing in Finland, and I will mention many times similar things in my presentation. Also, the interoperability that he was talking about, it's not Romania thing. It's a European thing. Maybe it's a global thing, but there is actually a European initiative, European interoperability framework, and I guess that you are referring to that as well. So yes. Okay. Yes. Good. Yeah, about me. I have been in BIM for some time. I did my first IFC exchange demo, so in real life, exchanging IFC data between different software packages. 99. We were using IFC 1.5. We cheated a bit, to be honest. It was just a presentation that how kind of the new technology could kind of, what are the possibilities for new technology. I started as an architect and BIM manager 2004, the first real life IFC Open BIM project, Helsinki Music Center. Since my company, we have been manager in hundreds of projects and only utilizing IFC.
I don't go too deep into the projects themselves. You can ask later. But the project, let's say that our project scale, we are specialists in buildings. So infrastructures, that's kind of a little bit wide area for us. But in buildings, we have been the biggest projects are kind of the Tripla project, about 350,000 square meters. The smallest ones are less than 1,000 square meters. So the variation is huge. So we have a group of BIM managers. It's not a big group. If I say that we have been the BIM manager in hundreds of projects, but still the BIM manager group in our company, we are a small company in general, but the group is about 10 people. Today our biggest business comes from the software. So we are developing a software called Model Space, which is a cloud-based software for big BIM, basically. It's for information management in project level. We are connecting to IFC as well, but that's just a really kind of small piece of so it's more like project management and portfolio management. But in the project level, still not in maintenance. Topics for today. As we are in Building Smart event, I thought that I will tell a little bit about IFC and how Finland connects to IFC, how we have been using it, and of course then I will tell a few words about Building Smart Finland. And then the last topic, I will come back to what the major already started, that how and what we are doing in the authority level at the moment in Finland. Finland is a small country. We have 5.4 million people up north. We are not part of Scandinavia. We are part of Nordic countries. We have, as you know, we have a very long Russian border, which makes us quite unique in Europe. Quite kind of a not rich country, but we are doing well, let's say. We have been voted, Finland has been voted, I think that 4 times in a row, the happiest country in the world. I don't know why. But we are not that happy, but we get along well. Our capital is Helsinki, and our office is our head office for Gravikon is in Helsinki, and I live, of course, nearby the capital city. BIM in Finland means open standards. One thing that came to my mind listening to the major speech was that why is so difficult in Romania and elsewhere? It's not just an issue in your country, but how is it so difficult for the authority level to get into the BIM? One of the reasons might be that, as you have heard yesterday's presentations and many presentations during the years, it's always about software. It's always about tools that we use to produce information, sometimes even using the information. But it's always about these authoring tools. And in authority use, when you are taking BIM to regulatory processes, it should be software independent. And it's really difficult to kind of start from that kind of background when you have this kind of software platform and then go open. So maybe in Finland, why we are kind of probably succeeding in this, I hope that we are succeeding in this, bringing the BIM into regulatory processes, is that we have been using, from the day one, we have been using open standards. So I can't remember, as I said yesterday to somebody, that I haven't, I have worked in hundreds of BIM projects. I have never been involved in a project that we actually exchange proprietary format data
So even though we do have Revit, we do have ArchiCAD, but we never exchange the data in that format. We always exchange the data between different domains in IFC. So we always use the open standards. The Finnish BIM history is kind of connected to IFC in many ways, since IFC made it possible to us to actually step into the BIM world. And there was quite good initiatives. There's the biggest governmental building owners, Senate Properties. They kind of mandated IFC from the beginning. One of the quotes from the former CEO of Senate Properties was that everybody in the process should use the best tool for his or her work. But for the exchanging the data, we use open standards. In your work you use the best tools, but for exchange we use open formats. So yeah, as I said, I did the first demonstration in '99. Of course, that was just kind of showing the potential. We started to use 2x3, the IFC 2x3, basically the same day as it was published. Of course, we needed to have the support for the software, but luckily we had already at that point some beta versions of the IXC export. And of course, 2006, when I was working as an architect, my main job was to solve problems with IFC. I have many times, people are always complaining that the IFC doesn't work. Well, that's not exactly the truth. Because when we started the Music Center project 2004, started to utilize IFC, my job was to solve problems with IFC. So every time the model was exported from the authoring tool to the IFC format, there was always some issues. 2011, when the project was handed over to the client, we had no issues. No IFC issues. We were still using the same 2x3 IFC version, so the IFC was the same. But what had changed was that the software had improved a lot, so the quality of the IFC was better, and of course our knowledge had improved, so we knew how to avoid those errors and stuff like that. So it's a journey in a way. Today we are still using, mainly in Finland, we are using 2x3. We have in our company, we have at the moment maybe 60 projects, active projects, no IFC issues. The issues are caused by humans, but not IFC. Yep, so now where we are today, IFC 4 was published originally already as an ISO standard. A few words about how the IFC standardization works. I'm sorry, this is going to be a bit longer story than I thought. But the IFC standardization works that Building Smart is the father of IFC. And Building Smart is the organization that develops IFC. Well, when Building Smart has done its job, like now we are in phase of IFC 4.3, the Building Smart published the IFC 4.3 draft late last year. And then Building Smart has an agreement with ISO. And when Building Smart job is done, then ISO work starts. And we are expecting now that the ISO standard for 4.3 will be activated next summer. And then it's official ISO standard. Then we have two major standardization organizations globally.
There's ISO, the International Standardization Organization, and then we have the CEN, which is the European Standardization Organization. For us here in Europe, at least, the CEN member countries, CEN is the more important one, because the CEN ISO standards just nice to know. Sometimes they are even beneficial, but CEN standards are the standards that we actually need to follow. And if there's a CEN standard, we cannot have national overlapping standards. So for example, it's for CEN member, it's impossible to develop IFC standard. I'm currently leading a group in CEN for area and space measurement in facility management, which will be revised. It's an old standard and it will be revised. Basically, all European countries, or let's say all CEN member countries, should follow that standard, but there are some loopholes, and then countries have their local overlapping standards. So even though the system is that you should not have overlapping standard, countries still have them. Okay, maybe I lost the battery. Okay, continue. Where was I? Yeah, so IFC4 came out 2013, original, the IFC4 version 1. It was a total catastrophe from Building Smart, because there was no certification of software at that time. So even today, we still have quite poor adoption of IFC4 in software, in design software and other software. And the reason was it's already goes back to 2014. So I know very well the Tiina Perttula, who is she's the leader of the infra group in Building Smart International. And when they started to develop IFC 4.3, the day one I said to her that please make sure that you have the certification system ready, up and running when you publish the standards, because that was the big failure in IFC 4. So I hope that they will overcome this thing. Tom, just a second. Yeah. Can I ask you, what does software certification mean? Can you explain for everybody what is that process and why? Okay. Why is Yeah, sure. important? The software certification is it's the vital. It's really important piece of the IFC standard and how IFC works. Today, IFC is huge. It covers everything from buildings to infrastructures, but it also covers analysis, cost estimations, project management, simulations. So IFC standard as a data model or semantic model covers huge area or huge ground. There is no single software solution that can cover all that. So if you export the IFC from an authoring tool, like a design tool, for example, then you are always just exporting a subset. So if it's a design software, you are just exporting a subset for the design. We call them, in IFC language, we call them model view definitions. And the certification is done with this MVD. So you are always just kind of certified for certain part of the IFC. And you can also be certified for export or import or both. So when somebody says that we are IFC certified,
maybe you should ask that, okay, in which level or in which focus you are certified to. But the certification test is more like testing. It's testing that is the quality, if the exported IFC is good quality, and how it in generally does it kind of fulfill the requirements set by the certification. One thing, this is going to be much longer than I expected, but one thing about IFC is that it's an exchange format. The IFC is not meant to replace the proprietary formats. So it's not the same thing as your design software format, because IFC does not have the dynamic connections between objects. It has connections between objects, it has relations between objects, but it kind of lacks the parametric relations between objects. Which means in practical terms that if you move a column, the beam above it can be connected in IFC, it can be connected to the column, and maybe the beam will move as well, but it's not extending the beam, because IFC does not have that kind of parametric behavior. The authoring tool instead could kind of calculate that now when the beam is extended, it's longer, maybe it needs to be higher or it needs to be bigger or whatever, but it kind of changes the object. So IFC does not have that. So, and of course there's lots of other examples, but IFC is it's really clever PDF, I hate to say. But in that sense, it works perfectly for authority use, because it's also unchangeable. When you're reading it to another software, it doesn't change. That would be a catastrophe for authority use. You are sending an IFC to the building permit controller opens IFC, and all of a sudden it's changed. The beams are longer, or they are shorter. That would be a catastrophe. So IFC is very good for that kind of information exchange. But you have to know, you have to understand the limitations. So back to my presentation. We are in Finland, we are now working with the new Building Act. Can I have a short question? Yes. Because it's just on this subject, as you anticipated a bit. For the administration, it's very, very important that this document or set of documents from IFC is not alterable. Because we have this visat spre schimbare, which is no changes can be made. And is it possible in IFC to have this, let's say, stamp from the authority that this is the final solution accepted by authority and cannot be changed? Well, IFC itself cannot be locked. There is no mechanism, but of course, because it's a file, you can always lock the file in a way. So that can be done. And this is an issue also what we have been discussing in Finland. The new Building Act, which is now in the Parliament, will introduce IFC as a mandatory building format for building permits. In the legislation, in the law, I will come back to this later, so let's maybe skip this at time. But anyway, we will have the new Building Act, and my expectation that open beam exchange in projects will be kind of not an issue anymore. Or as a comparison, who talks about CAD anymore? Are you drawing in CAD? Of course we are drawing it. That's a silly question. We are professional architects. Of course we are using computer-aided design systems. So in 2-3 years' time, of course we are doing BIM. That's a silly question. We are professionals. So it's kind of saturated the whole subject. Then comes the next one. Maybe the next one is something like artificial intelligence or something like that. But
I have said in one of my, or couple of my presentations that 2025 IFC is dead. And it means that nobody, it's kind of just a normal everyday life thing. I have talked a lot about IFC, but at the same time you have to understand that there is a lot more in BIM. So BIM is, if you understand the acronym, Building Information Modeling. It's all about information. It's, we saw yesterday in awards the presentation about the FM and how different databases are connected. That is BIM. So there's lots of standards other than IFC in BIM. Of course, ISO 19650 have been mentioned many times. It's kind of the mother of all BIM standards in a way. But it's a process standard. It doesn't specify the content of the information. So then we have lots of other standards for frameworks and for product data, for use case management and so on. So just and this is not everything. This is not all. There's a lot more. Okay, a few words about Building Smart Finland. How Building Smart Romania has been put together, it's not a coincidence how it looks today, because there is we have had lots of discussions with Stefan in the process, and lessons learned from Finland, and of course we have been active. Finland has been part of Building Smart International since 1996. So we have also quite long history in there. Some of you may have noticed that I'm wearing a golden pin instead of your nice colored ones. That's because I was awarded as Building Smart Fellow. We are less than 50 fellows in Building Smart International, and this was from long time contribution to international activities. And it's also because I've been, it's kind of the history of Building Smart Finland in a way. So it's, the golden pin is not just for me, it's also for Building Smart Finland. Yeah, it's kind of, the Building Smart Finland kind of started as a collaboration forum. So there's a lot of similarities to what you have here in Romania. We have been really active in working together with other Nordic countries, and actually Building Smart Finland has only been an independent chapter for 2-3 years now. Before that we were part of the Nordic chapter. Our goals have been kind of to help companies to adopt Open BIM, both technology and processes, and also to promote the software vendors in taking up the technology. There's lots of Finnish-based software, Solibri, Tekla, MagicCAD, all these global products, nowadays global products, they originate from Finland. So we had, like 10 years ago, we have really active like technical group in Building Smart Finland. I was the chair of Building Smart Finland for 11 years, and today I'm more working like with some new activities. I will mention those maybe later. Our local activities are quite similar to what you have here in Romania, so basically there's really similar things, and I think that this is kind of the Building Smart way in a way, that globally if you look at any chapter, local chapters, they pretty much work the same way.
Then, of course, part of the Building Smart activities is to be active in international level, because that's where IFC is developed, and the IFC is not the only thing that Building Smart does. So we are developing. I'm a member of the Building Smart regulatory room, which is for authority use of BIM. And we are at the moment, for example, developing we're having a project, regulatory information requirements, where we are kind of setting up the common requirements for regulatory BIM, that what kind of BIM should be used for building permits. There are local variations, but we are in the international level. We try to make sure that you have the basic kind of capabilities in IFC in order to kind of fulfill the authority needs. And as mentioned, for example, Tiina Perttula from Finland, she's leading the infra group in the Building Smart International, and they have been kind of developing, that is the group who is more or less behind the IFC 4.3, which is adding the infra structures to IFC format. We have 3 groups nowadays. 3 industry groups. We have the buildings, infrastructures, and city planning, and then we have like a horizontal group called change management, which is basically for education and certification of people and so on. So, and which is common to all of these industry groups. Publications, we have published also globally known, this Common BIM Requirements 2012. And as you can see, it's already 10 years old. There's a plan to revise it. There's also constant updates to the infra BIM. So BIM for infrastructures, structures, the requirements for that. And there's also guidelines and recommendations for city models. A couple of words about the things that we do at the moment. As said, I retired from the chair 2020 from Building Smart, but now I'm leading in Building Smart Finland. I'm leading the new guidelines, BIM guidelines group for buildings, and it's pretty much based on the theory that I have developed over the years, or basically my experience that how things should be done. Typically, people, when they are moving from using CAD to BIM, they are still thinking the old paper way, it's still the kind of a paper-based or blueprint thinking behind. Meaning that we are talking about LODs, that do you have LOD 200, 300, 400, and this is kind of, in my mind, this is kind of old-fashioned way to think. So how we are doing these new BIM guidelines in Finland? I have divided the information requirements to 2 parts. We have the kind of the technical part, that where and how the information is stored. And then we have the process part, that how is the information used, what information is needed. And for the technical part, we have basically the base layer is ontologies, terms and definitions, that we know that what is a column, what is a beam. We know that kind of, and in a machine-readable way, we should know what's that all about. Then we have the standard, basically IFC, so ISO 16739 part 1, which is the IFC standard. IFC is actually a data model. Many of you think that IFC is a file. Well, yes, at some point of the process, it is a file. And you can export that file to step format, which is the normal IFC extension of the file, but it can be exported also to XML or JSON.
it would be a long story to tell why the step format, which is really old, but still it's quite valid and quite good. We had already a long discussion about that yesterday, but if somebody is interested, I'm happy to continue that. I'm not going there yet, this time. But nevertheless, we have the IFC data model, and then we have basically the format and location of the data. And this is quite important because the IFC is a data model. It has its standard property sets, but it's still kind of the format of the data. For example, that in which format the fire code should be represented. And that's many times a local thing, that the fire codes for doors and windows and walls, they are based on local legislation. So then the format of the data, but it's a technical thing, but the format of the data is in my mind just about technicalities. Then the interesting part, and I think that this is kind of a given thing to us. Of course, we need to work a little bit. We need to specify, for example, the format for the fire codes and stuff like that. But this is technical layer. What is interesting that how is the information used? And what information is needed? And for that we have, first of all, we have standards. ISO 19650 is part of that story. Actually, ISO 19650 is actually a family of standards. There's 6 parts of IFC. There's 5 parts which are published today, and there's a 6th one which is under development. But then there's lots of ISO 19650, the standards that are connected to ISO 19650. So it's kind of family of standards. Then we have general guidelines we always need for people who are starting with BIM, that, okay, please read this IFC for dummies, or please read this first before you start. But then when we actually when we are going to the professional level, then we need to know that what is the purpose for the information. And then we are talking about use cases. I could talk the whole day about use cases. That will be someday, if I ever decide to make a PhD, that will be my topic. But I really believe that we need to have purpose for the data. If we don't have purpose, then it's always kind of vague. And the way to define the purpose and the exchange requirements that follow the purpose, use case is the method. We have also a standard for that, which is the IDM, the Information Delivery Manual Standard, ISO 29481, Part 1. And I can definitely tell more about that as well. That will be another presentation maybe someday. Last but not least, the Finnish state BIM strategy. And this is kind of a kind of path that that was started 2018. As we know, our environment is kind of facing lots of challenges. The climate change is inevitable, and kind of the events in the climate are becoming more kind of stronger. So we have more intense storms. They are more frequent. We have unusual dry seasons. The seas are warming up. The whole kind of environment is changing. And that is mainly caused by CO2, the carbon dioxide. And that is affecting to our daily lives. Why I'm talking about this, bear with me. Built environment is one of the primary sources of CO2. So as an architect, it's kind of, I'm the bad guy because I'm polluting the world. But that's how it is. We have to live somewhere, we have to move around,
we have to work somewhere, so we need these facilities, we need those roads, we need the railroads. So the built environment is essential thing for us, for our living, for our being as humans. So in order to combine these two things, to try to kind of limit and regulate the emissions, and at the same time kind of have an environment where we can live, we need to manage it some way. And digital data is one of the tools and really powerful use, if used correctly, how we can actually control that, these CO2 levels. The essential thing is in the last sentence that we need automatic flow of information. In authority use, in project level, we always survive. So there is some clever person who can solve and parse things that, okay, this time the IFC file looked like this. So maybe I can map the IFC property from the door, which is now in this place, to our cost estimation or our simulation tool, and kind of do it in project level. But in authority level, we cannot do that. The authorities don't have time for that. So the data needs to be harmonized in order that the data will flow automatically between different registries and different systems. I have said that we have succeeded if the building controller does not have to open the IFC file at all in order to get the data out and to do the simulations or the analysis that needs to be done for building permits. Then we have succeeded. It's a long way to go there, but yeah, that's my goal. So actors in the built environment, we have, of course, the citizens, we have the industry, we have the authorities, and in the central we have kind of the digital build. That's kind of from the roadmap of the Finnish government. And all of these stakeholders we need to kind of take into account in this. The objectives, this is some of you may have seen this diagram also in other, in the Building Smart International Regulatory Room Roadmap. Well, that's done by me, so obviously I use the same figures. But basically what we are doing a transition from the traditional workflow to BIM-based workflows. And we are working through electronic to digital, to automate it and to integrate it. There is a big difference in electronic and digital. Major also used the words electronic and digital. You have to understand that electronic is just a better way of paper. It's something that you use, basically you can go to a website and upload a PDF file. That's electronic. But it's not still digital. In digital, the information is granular. And what does it mean? I'll give you a good example. My name is Tomi Henttinen. In Finland, everybody knows what is the first name and what is the last name. But in Romania, you have the names in different order. You have a different culture for people's names. So it might be a little bit uncertain for you guys that which is my first name and which is my second name. So if I have that only in, let's take Excel, and I have that only in one cell, Tomi Henttinen. Most of you guys don't know which is my family name and which is my first name. So for that we need granularity. So we need to have one cell for the first name, Tomi, and the second cell for the family name, Henttinen. And then everybody knows, globally knows, that this is the first name and this is the family name. And that's granular information. That's digital information.
We have to specify, we have to understand, we have to know in machine-readable way what the information is. The roadmap, which was laid down 2018, and is kind of, we are already kind of in the halfway. There's a new legislation in the parliament, hope to be balloted in a few weeks. Fingers crossed that it will go through. It will bring many things for the environment, but also for digital vision of the authority use of information. I'm quoting here myself. Building control is a key process. And it's the only process, globally common process that all projects have to go through. So I have tried to push the Finnish government to adopt BIM and moreover to take BIM as a mandatory format to authority processes. And now it's written into the new law, so that's why I'm keeping my fingers crossed that it will be passed, because then one of my objectives, we have well, it's the start of the next journey, but that will be, of course, a big success. But what this means is that if we made the authority processes BIM-based and moreover open BIM-based processes, then all other processes will follow. Because in one key moment of your project, you have to deliver the IFC. And if you have to do that, if that's mandatory, then of course you have the IFC file. Maybe you start asking that, okay, now we have the IFC file. Is there some other purpose that we could use it for? So I think it will be a big game changer. I already kind of talked about this, and I think I have overdone my time already. But just a few words about this. So moving from electronic to digital, explain what that means. We are already in Finland. We are already in the electronic form in building control. We have 300 municipalities. Almost all of them are already using web-based electronic permitting systems. So now the next challenge is to move to digital. The next challenge would be to move to automated. I explained already that when we receive the file, the IFC file to building permit, the building controller should be able to read the information automatically without opening the file. That's the goal. And then the final stage is integrated, which means that there are some kind of inspections which are done, for example, during the site work. So those actually, without that the building control or the authority goes to the site, they could actually use the site controls, because on building sites, the contractors do these checks all the time. So in order to integrate different systems, of course we need harmonized data. We need to specify what the data is. There's lots of things that we have to agree, but that is kind of the ultimate goal. Few words about the Building Act. We are going to have IFC 4 as a mandatory format. The IFC 4 is already agreed as the National Archive has already agreed that IFC 4 is the official archiving format together with PDF-A and ASCII text and a couple of others. So it's in good group now. And then at the same time, we are building a national registry. You mentioned all about this goal. So this is already, I was working as a consultant in last year. We specified the whole system with all the APIs and everything. And now it's been developed.
What is going to change dramatically in Finland that in the occupation phase, that when the building is handed over, the project needs to deliver not only the model, but all the material data, all the product data that is linked to the building. And in optimum solution would be that it's linked to the IFC model. We are still in specifying that, how this could work in practice, but that's the goal. And then machine-readable operating and maintenance manuals will follow. Yeah, as said, we have a good impact, good implementation of electronic building permit systems in Finland. The first use cases of the digital BIM workflow in building control, we are not putting the bar too high. As I said, the goal is to have like automatic flow of information. So we are not kind of going into very complex code checking. For example, that we are not going to, in the first phase, the goal is not to investigate or study, for example, the escape routes or very complex things in buildings. We are more or less concentrating on the things that can be read automatically from the models. So basically the project information, we could use the models as 3D models in the city models, and then maybe utilize the models also in the carbon footprint calculations, which is basically just extracting basically simple data from the model. Not analyzing, not changing the data, but just extracting the data. This is already a reality. There is lots of Finnish cities who are already implementing this and kind of piloting this. There's a project called Rava 3, Rava 3 Pro, which is, so obviously there has been two projects before that, but now they are already in the piloting phase, and we are trying to test how this works in practice. So even though the new legislation is not approved yet, the cities and municipalities are already piloting this. Summary. So the BIM-based regulatory process, it needs to be digital. The data needs to be harmonized. The goal is to automate things, to automatic flow of data, and the ultimate goal would be integrated to industry processes. Thank you. A fost cu siguranță o abundență de informații și Finlanda, suntem cu toții de acord, este un bun reper pentru bune practici la nivel european în ceea ce privește implementarea și adoptarea modelelor BIM. Ce aș vrea să subliniez ar fi că avem într-adevăr oportunitatea în România de a nu repeta catastrofe și de a nu ajunge să avem parte de ele. Avem această oportunitate de a învăța din experiența altor țări care au făcut câțiva pași înaintea noastră și putem să preluăm bună parte din informațiile pe care ei le-au generat și să minimizăm cumva riscurile pe care noi le avem la rândul nostru în adoptarea acestor practici de digitalizare. Și aici aș vrea să pun accentul pe ce spunea Tomi la bun început, de standarde armonizate și deschise. Și mă gândesc aici la modul în care noi ajungem să venim către autoritatea publică, fiecare cu BIM-ul lui, fiecare cu formatul lui de GIS, poate să fie un model care funcționează foarte bine, digital, dar dacă nu este un standard armonizat pe care administrația să-l poată prelua și să aibă practic o armonizare pentru toate proiectele din sector, din București, din regiunea metropolitană, ajungem să avem de fapt seturi de date separate și dacă eu îmi încep proiectul cu infrastructura rutieră și vecinul își începe proiectul cu infrastructura edilitară, s-ar putea să avem mai mult de lucru să le descurcăm, decât dacă pornim de la bun început, de la un astfel de model armonizat, standardizat și impus practic de primărie către beneficiari, către clienți, către proiectanți, să fie urmată
această structură foarte clară și această arborescență, așa cum primăria este pregătită să o preia? Aș spune că primăria are un model de date standardizat și acela este pe hârtie. Deci, modelele noastre acceptate de lege și cele pe care le publicăm pe site sunt pe hârtie. Ce ne dați dumneavoastră în alte formate, în DVG, în IFC și așa mai departe, ele sunt pentru utilizare și pentru înțelegere, dar nu sunt formatul legal național. Noi, din punct de vedere legal, trebuie să primim datele pe hârtie și trebuie să le publicăm pe hârtie. Și avem acest paper trail prin care noi trebuie să demonstrăm că ceea ce se află la fața locului este ceea ce ați propus dumneavoastră pe hârtie. Încă. Avem mult, e un drum lung până departe, când vom accepta astfel de informații care să fie legal acceptabile. Este important să înțelegem diferența dintre proiectul pe care dumneavoastră îl depuneți pentru ca cei din primărie să-l înțeleagă, că și cei din primărie au software de CAD și sigur că se uită în CAD, dar din punct de vedere legal, ceea ce transmiteți dumneavoastră acum, cu valoare legală, este hârtia. Va trebui să schimbăm acest lucru și ca să schimbăm această paradigmă, schimbările sunt fundamentale, sunt foarte, foarte importante și mai ales la nivel legislativ național. Pentru că noi trebuie să ne asigurăm că acest document pe care îl transmiteți nu este modificabil. Nu avem în acest moment o siguranță suficientă că nu este modificabil decât printr-o lege proastă a arhivelor electronice. Această lege a arhivelor electronice care ne va asigura că acel proiect pe care dumneavoastră îl transmiteți, de exemplu, în format IFC sau DVG sau orice altceva, nu este modificabil. Deci, ca să ne asigurăm că acest lucru se întâmplă, trebuie să avem niște operatori de arhivă electronică care să aibă acest sistem de write once, read many times. Este foarte important și, din păcate, statul român încă nu înțelege aceste lucruri. Suntem în urmă cu digitalizarea pentru că nu se înțeleg lucrurile astea. Aș putea să vorbesc foarte mult. Mi-aș dori să existe acest standard, dar aș dori să, încă o dată, să repet ce am spus la început. E nevoie de mult voluntariat de la oameni care să muncească pentru comunitate și pentru schimbarea standardelor, pentru ca aceste lucruri să se întâmple. Mulțumesc! Și noi vă mulțumim! Nu, pentru că avem sistem de salarizare unic. Și sistemul de salarizare unic face un sistem de echivalare între toate posturile pe care le avem în primărie. În acest moment, un IT-ist poate să primească, dacă nu conduce o echipă, un IT-ist care se angajează în primăria sectorului 2 poate primi un salariu de 6.000 de lei. Asta înseamnă 1.200 de euro. Eu vă spun că la firma mea nu am nicio șansă să angajez un IT-ist care să fie cât de cât capabil cu suma asta. Nu se poate. Și în primărie nu îi pot da un salariu mai mare de atât. Inclusiv cu fonduri europene. Deci nu am cum să fac acest lucru. Și atunci tot efortul nostru este să outsourcăm, să ne ducem să angajăm firme. Dar ca să angajăm firme trebuie să știm să scriem caietele de sarcini. Și pentru a avea caietele de sarcini este din nou un know-how și mai complicat pe care trebuie să-l avem. Deci acesta este un cerc vicios în care ne aflăm în toată administrația publică din România, nu doar în administrația publică locală, ci și în administrația publică centrală, unde salariile sunt și mai mici decât cele pe care vi le-am spus eu aici. Mulțumesc! Vestea bună este că avem foarte, foarte mult loc de creștere în acest segment. Și una dintre direcțiile foarte bune de dezvoltare în acest sens sunt concursurile de proiectare,
concursurile la nivelul administrației publice au început să fie un foarte, foarte bun obicei în toată țara, deja de câțiva ani, iar OAR-ul a fost unul dintre driverii principali pentru această schimbare de paradigmă, de a ne îndepărta puțin de soluțiile de gândirea locală, să spunem, de abordarea unui proiect la nivel local, hai să găsim soluțiile local, și a merge către întreaga piață la nivel național și chiar la nivel internațional prin aceste call-uri lansate pentru concursuri de proiectare. Și o să ne povestească mai multe despre aceasta domnul Emil lvanescu, președintele OAR București. Bună ziua! Întâi vă mulțumesc pentru invitație, mult succes, cât mai multe ediții și cât mai puternice. OAR București sprijină foarte mult cultura BIM. Avem chiar un workshop, avem un hub. Vicepreședintele pe legislație Andrei Feniu e aici cu noi, el coordonează partea BIM. Avem o întreagă energie a Ordinului București pentru digitalizare și sunt foarte bucuros că alături de noi este și domnul primar de la sectorul 2, cu care de altfel noi avem o colaborare foarte, foarte bună și că povesteai de concurs, chiar acum pregătim un concurs internațional foarte, foarte tare, este amenajarea lacurilor din zona, de fapt cheiurilor lacurilor din zona sectorului 2, va fi un concurs foarte, foarte tare. Și tocmai asta discutam în contextul acesta al culturii BIM, vorbesc cultură la general, în care lucrurile sunt foarte predefinite, lucrurile sunt procedural, sunt foarte orientate. Ne întrebam cum vom putea face la un moment dat o competiție de arhitectură utilizând procedura BIM sau utilizând, implicând lucrurile astea, pentru că concursurile, de fapt, de soluții, ceea ce facem împreună cu Primaria, sunt niște achiziții publice și ca orice achiziții publice au niște rigori foarte mari, e foarte complex și una din rigori ține de transparența actului și a fondului public. De aceea, orice primărie care a avut curajul să meargă pe această direcție a fost câștigătoare și sectorul 2 este printre pionierii în București ai acestui tip de achiziție. Este o achiziție publică din legea 98 pe 2016, punctul 9, este anul tip de achiziție și de asta e foarte interesant, nu, e o discuție, e o temă, poate o masă de dezbatere ulterioară, cum poți să faci acest link între o procedură de achiziții și uitați ce discutam și acum, formula aceasta standardizată, oficială, la nivel internațional, cum pot să combin lucrurile astea? Pentru că concursul de soluții are niște criterii, are o anonimizare și are un context anume. Și e foarte interesant cum putem să, pe viitor, bineînțeles, să le construim împreună. Acum, ieri am avut o întâlnire cu conducerea RIBA, chiar din Anglia, și una din persoanele, din arhitecții de acolo, era irlandez și povesteam, dădeam exemplu, îi spuneam efectiv, domnule, noi uităm la Irlanda pentru că acolo totul e digital în administrație. Râzând îmi spune și Anglia se uită la noi, la irlandezi, pentru că au un sistem foarte, foarte bine pus la punct administrativ. Și cred că e o discuție foarte importantă pe latura aceasta. Noi, OAR București, am mers cât mai mult la toate primările din București, nu toate sunt la fel de deschise. Chiar din perioada pandemiei și, apropo, în pandemie foarte mult, toată lumea în administrație nu mai știa cum să fie digitală și dintr-o dată
multe administrații care atunci erau extrem de vocale, acum nu mai zic nimic. Schimbăm platforme, facem lucruri. În fine, mă bucur că totuși un reprezentant al administrației bucureștene este în această zonă și chiar cu Alina, cu arhitecta șef a sectorului 2, chiar în plină pandemie, discutam cum putem ușura lucrurile pentru arhitecți atunci. Revin la Oare București, susținem foarte mult toată aceasta și OARE-ul susține, are chiar un nou grup de lucru pentru BIM, deci e o atenție foarte mare. De asemenea, avem platforma aceea COR, pe care o știți foarte bine, care poate funcționa în viitor foarte bine cu administrația și cu tot ce înseamnă sistemul acesta. Și noi, de exemplu, avem la filială avem glosarul de termeni în construcții digital, open source sau open public, și avem o colaborare cam de un an și ceva cu ASRO, exact pe termenii BIM. Glosarul de termeni este o platformă deschisă publicului cu toată terminologia folosită în construcții. Dacă te duci la primărie și uiți ce înseamnă, sau interlocutorul uită ce înseamnă mansardă, ai imediat cele 5.000 de definiții ale mansardei. Și avem cu ASRO, avem această colaborare pe termeni BIM. Chiar am început, de fapt de anul ăsta, de la începutul anului acestuia am început. Deci e un întreg demers și noi sprijinim foarte mult tot ce înseamnă zona aceasta și vă suntem alături. Mulțumesc foarte mult! Aș vrea să am o intervenție care este tangențială cu BIM. Apropo de Oare, Ordinul Arhitecților face o chestie pe care mi-aș dori să o facă mai multe instituții și vreau să-i felicit pentru asta. Este vorba de semnătura digitală care atestă apartenența la Ordinul Arhitecților, care dă drept de semnătură practic. Deci, din punctul ăsta de vedere, Ordinul Arhitecților este un pic mai avansat decât administrația publică locală, pentru că atunci când trimite un document semnat de către un arhitect, este atestat deja faptul că are drept de semnătură și că face parte din Ordinul Arhitecților. Și sunt pionieri aici, știu că nu-i ajută foarte mult deocamdată, dar măcar să-i laud. Mulțumim foarte mult. Au fost demersuri făcute tot cu pandemie și chiar au fost niște victorii în breasla noastră și sperăm că vom agrea cât mai mult în sensul ăsta. Mulțumesc mult! Mulțumim și noi lui Emil și Ordinului Arhitecților pentru încă o dată, îmi cer astăzi. scuze, eu trebuie să plec, mai am o întâlnire, aș mai fi stat. După cum vedeți, am fost mai interactiv decât mă așteptam, chiar cu vocea aceasta. Mulțumesc mult pentru invitație. O secundă, dacă pot să vă mai rețin, să vă întreb dacă am putea, cumva văzând ce a povestit Tomi mai devreme, credeți că ar exista vreo șansă? Ok, nu există la nivel legislativ în momentul ăsta o posibilitate să generezi obligativitate de a depune un IFC, dar există la nivelul administrației locale cumva, să-i spunem, un incentiv, s-ar putea crea un incentiv, ok, îmi predai documentația printată, așa cum spune legea, dar dacă ne trimiți și un model 3D și nouă ne e mai ușor să citim repede, să ne uităm în modelul ăla, decât să răsfoim 10 dosare, îți putem elibera autorizația cu o săptămână mai devreme, o chestie de genul ăsta? S-ar putea face vreodată așa ceva? Nu se poate face acest lucru dintr-un motiv foarte simplu. Trebuie să avem siguranța că ceea ce se află pe modelul electronic este același lucru cu ce este pe hârtie. Pentru că dacă administrația publică aprobă hârtia, trebuie să analizeze hârtia. Există un risc foarte mare ca între hârtie și digital să existe diferențe. Nu putem elibera mai repede autorizații.
Dar să știți că codul urbanismului și legile urbanismului se vor modifica în primul trimestru al anului viitor. Deci, vă spun că dacă dorim să introducem astfel de obligații, deși e cam târziu un proces, încă se mai poate face. Ministerul Dezvoltării face destul de multe dezbateri apropo de codul urbanismului. Deci se pot face aceste lucruri încă. Noi am trimis sugestii. Din păcate, nu suntem într-o situație foarte bună, pentru că, așa cum probabil, sau nu știu dacă știți, avem o problemă cu multe localități care nici măcar nu au arhitect șef și nici nu-și pot angaja arhitect șef. Deci, vorbim de câteva orașe care au capacitatea de digitalizare reală, dar codul urbanismului este pentru toate localitățile și ar fi extraordinar de complicat să se acomodeze aceste cerințe pentru cele 3200 de unități administrativ-teritoriale din România. Deci, din punctul meu de vedere, suntem foarte, foarte departe, dar dacă se poate face ceva, este să se permită, atenție, nu să se ceară, nu să fie obligatoriu, să se permită depunerea unor astfel de documente care să fie sursă primară de informație, nu secundară, primară. În acest moment, documentele electronice sunt sursă secundară de informație. Avem nevoie în administrația locală ca documentele, seturile de documente pe care le depuneți spre autorizare să fie sursă primară de informație și să putem avea o siguranță certificată, definibilă. Există standarde pentru ce înseamnă că nu poate fi schimbată. Vă dați seama că vorbim de foarte mulți bani și tentația de a face un mic hijacking al sistemului este foarte mare. Trebuie să avem o siguranță rezonabilă că aceste date, aceste seturi de informații, odată transmise către autoritatea publică, nu mai pot fi schimbate. Asta este schimbarea legislativă de care avem nevoie. Repet, nu poate fi obligativitate pentru că omorâm toate orașele mici care au probleme mari în a funcționa și în a avea urbanism. Problemele și orașele mari au probleme mari. Vorbim de Puzuri și de Pug altă dată. Dar ar putea exista o complementaritate și să existe această posibilitate, așa cum se permite ca semnătura electronică calificată să țină loc de semnătură olografă, ca un set de documente semnat printr-un standard important dacă există și este certificabil, să devină echivalent cu depunerea pe hârtie. Asta este ce cred eu că se pot obține în termen relativ scurt. Mulțumesc! I'm in the same page with the major here that you shouldn't rush into this kind of legislation changes. I really recommend that the technical layer is first specified to be mature enough. It's never ready, so you can't wait that now it's ready because it's never ready. But it has to be mature enough in order to kind of carry these things. Denmark actually put a law out 2008, maybe something like that, making BIM mandatory. It's the worst law, I guess, in the history of Denmark because nobody actually follows that. I don't know. Maybe that's what. Yeah, in public. Yeah. Yeah. But there's so many loopholes and nobody's following that. So the time was not just ready for that. At the same time in Finland, the new legislation which is in the parliament now, it will be activated 1st of January 2024, which is right around the corner. It's there, and we have a big hurry. Even us, we've been preparing this for a couple of years now, but still we are in a hurry, specifying all the technical details because we need to kind of, in order to get the automatic flow of data,
we need to specify even the IFC attributes that we want to use in detail. So there is lots of technical things that need to be done before it's actually. So I kind of I'm in the same boat with you. So that kind of that, just be patient and but start doing the technical part, because that is definitely needed. Thank you. Thank you. Mulțumim, domnule primar, și apreciem efortul, deși cu problemele de voce. Mulțumim mult că ați rămas și pentru intervenție. Mulțumim. Bun venit și lui Bogdan Suditu. Ne bucurăm foarte tare să ne fiți alături astăzi. Mulțumesc pentru invitație și îmi cer scuze că am întârziat. Am muncit, n-am stat. Și da, nu știu subiectul și mă bucur că m-ați invitat. Apropo de ceea ce a spus domnul primar, care a lăudat Ordinul Arhitecților, sper că nu m-ați invitat ca să mă faceți de rușine sau să mă fac de rușine apropo de una dintre pălăriile pe care le reprezint și pentru care bănuiesc că m-ați invitat astăzi, respectiv cea de președinte a Comisiei Tehnice de Urbanism și Amenajarea Teritoriului de la Primaria Municipiului București. În niciun caz v-am invitat pentru o dezbatere de data asta prietenoasă și productivă, pentru că avem cu siguranță multe de învățat, atât de la mediul privat, cât și din eforturile de multe ori neștiute ale Primăriei Capitalei. Nu știu câți dintre dumneavoastră acționați și în zona asta în relația cu PPB. Însă sunt multe proiecte de care eu am norocul să știu, pentru că ne-am lovit de ele. Sunt foarte multe proiecte despre care publicul nu știe, nici măcar cel de specialitate întotdeauna. Probabil pentru că e foarte mult efort în spate și avem foarte, foarte mult de lucru în zona aceasta și lucrăm mai mult decât comunicăm pe anumite subiecte. Și e o oportunitate foarte bună să știm unde este primăria astăzi și care sunt aplicațiile în momentul de față pentru a urmări acest curent digital care ne va face cu siguranță tuturor și viața și munca puțin mai ușoare. Da, și cred în ceea ce ați spus și în ceea ce faceți fiecare dintre dumneavoastră. Am să vă vorbesc despre două lucruri. Primul lucru, și continui ceea ce a spus domnul primar Mihaiu, avem o prevedere din anul 2011, atunci când prin ordonanța 7 s-a modificat legea urbanismului, care spune că toate documentațiile se realizează și se predau către autoritatea publică în vederea analizării, avizării și aprobării în format digital stereo 70. Ideea acestei prevederi a fost ca ulterior toate aceste documentații să fie integrate, iar la momentul actualizării documentațiilor de urbanism și când PUG-ul va deveni digital în orice fel de formă, toate aceste documentații, toate aceste autorizații, toate aceste elemente spațializate să fie preluate din mers. Sper să ajungem curând în acel punct. Deci la Primăria Municipiului București vă semnalez, deci cunosc situația la nivelul Primăriei Municipiului București, nu știu la sectoare cum se întâmplă. Toate documentațiile sunt primite, toate documentațiile ulterior, după avizare sau momentul în care intră în procesul de consultare publică, sunt publicate, deci sunt georeferențiate pe URB Online. Noi la Comisia Tehnică primim documentațiile în format digital, deci e un pas înainte către digitalizare. În momentul acesta, toate documentațiile de urbanism aprobate sau care au intrat, mă repet, în etapa aceasta de avizare, consultare publică, sunt într-un format digital și la momentul în care va fi reluat procesul pentru a fi finalizat planul urbanistic general, ele vor fi ridicate și se vor găsi în acest format digital. Eu consider că este un element foarte bun. Menționez faptul că în perioada aceasta Primăria Municipiului București a inițiat un demers de
colaborare punctuală cu autoritățile, cu primăriile de sector, în așa fel încât să obțină în același format digital toate autorizațiile de construire, toate documentațiile de urbanism pe care sectoarele le-au elaborat, le-au aprobat, scuzați-mă, în ultimii 10 ani, în așa fel încât să existe o bază de date comune care să fie preluată și dusă mai departe către PUG-ul care va fi realizat. N-am mandat să spun mai mult. Aș vrea să vă mai vorbesc despre un alt lucru care de data asta iese din pălăria de Comisie Tehnică de Urbanism, dar care are legătură cu Primăria Municipiului București și cu urbanismul. Există, am un rol, coordonez o echipă în cadrul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Zona Metropolitană București, care are mandat să sprijine autoritățile publice din București și din Ilfov pentru creare de baze de date, pentru crearea unui observator urban, pentru digitalizare. Din această perspectivă avem mandat, echipa pe care o coordonez, avem mandat să intrăm în toate departamentele din primărie, în așa fel încât să identificăm care sunt seturile de date pe care îi le produc, care sunt seturile de date pe care îi le utilizează, care sunt resursele, care sunt nevoile de date, în așa fel încât să-și fundamenteze mai departe deciziile, să ajungem să avem politici publice, să ajungem să avem, cum am văzut și prin alte părți, da, să avem registre digitale și așa mai departe. Există un proces și nu sunt optimist fără a avea o bază. Sunt optimist pentru că lucrez cu foarte multe direcții și am văzut că există foarte multe resurse care până acum, din motive diverse, n-au fost agregate. Oamenii n-au fost așezați la aceeași masă. În momentul acesta structurăm baza de date urbane, vrem să o completăm, vrem să o corelăm cu bazele de date și informațiile care sunt la nivelul sectoarelor sau din alte instituții, în așa fel încât să consolidăm ideea de digitalizare a Primăriei Municipiului București. Există protocoale de schimb de date, scuzați-mă, vor exista protocoale de schimb de date cu autoritățile publice locale, în așa fel încât toate informațiile, de la spații verzi până la autorizații de construire, să se vadă, da, deci cu respectarea GDPR, dar să se vadă în harta digitală a Bucureștiului. Există protocoale în momentul acesta cu Direcția Topografică Militară, în așa fel încât schimburile de date, da, și zborurile pe care armata le face să fie transmise și către Primăria Municipiului București, să avem ortofotoplan în ultima formă. Există un protocol cu Agenția Națională a NCPI, în așa fel încât schimburile de date și informațiile actualizate referitoare la ETERA să fie preluate de Primăria Municipiului București. Există un grup de lucru intern referitor la identificarea și cadastrarea patrimoniului municipiului București. Se întâmplă lucruri și, cum foarte bine ați spus, nu sunt comunicate ca să nu facem acel tip de comunicare vom face, dar să știți că se întâmplă. Și durează, dar suntem în direcția bună. Concret. Primăria Municipiului București a depus și Consiliul General a aprobat, a fost de acord să se depună un proiect pe PNRR de realizarea unui hub de mobilitate și de management urban. Altfel spus, baza de date urbane, care să agrege toate informațiile relevante pentru înțelegerea orașului, cunoașterea orașului, de la proprietăți publice până la documentații de urbanism, mod de gestiune și identificare a spațiilor verzi. Toate aceste layere să fie construite, actualizate, deci să existe o echipă dedicată acestui hub, acestui centru de planificare urbană care să adune date și să facă analize, să fie format personal și dintre funcționarii publici, dar și un personal dedicat acestui hub, în așa fel încât, sperăm, termenul este de 40 de luni de la momentul aprobării proiectului, să avem acel set de date, acele instrumente prin care Bucureștiul digital să devină funcțional. Și în acest hub, deci proiectul vizează inclusiv, da, deci realizarea instrumentului numit certificat de urbanism digital. Este una dintre ținte. Da? Sunt foarte multe orașe care au reușit lucrul acesta. Prin acest proiect, în momentul în care vom reuși să aducem toate layerele, da, și sistemul, cum l-au făcut și alte orașe, vom putea să avem și noi certificat de urbanism digital.
avem o colaborare bună, încă nu e un protocol semnat, cu Institutul Național de Statistică, în așa fel încât, după cum știți, conform legii statisticii și a recensământului, la anul să preluăm și să actualizăm, deci încă un layer cu toate adresele corectate, verificate de către INS. Am zis ANCP, nu, INS, vreau să spun, scuzați-mă. Deci există o întreagă birocrație necesară, dar cu perseverență și zic eu și cu profesionalism și cu foarte multă susținere politică în momentul ăsta, ducem Bucureștiul către digital. Am speranța și dacă m-am hotărât să rămân în București, am zis haideți atunci să facem și sperăm să reușim. Am toată determinarea și interesul profesional să reușim lucrul ăsta. Suntem foarte deschiși către toate instituțiile profesionale, organizațiile profesionale, către toate zonele de industrie creativă care să pot sprijini acest demers. Lucrăm foarte bine, din nou spun și eu, lucrăm foarte bine și ne colaborăm bine pe proiecte punctuale cu Ordinul Arhitecților filiala București și sunt absolut convins că pe măsură ce lucrurile avansează, când o să avem nevoie de date și dovedind faptul că există transparență, există deschidere, sunt absolut convins că și de partea publicului larg, al industriei, o să existe sprijin. Ieri am avut din aceeași categorie cu teama că da, purtăm această pălărie și Primaria nu e totdeauna foarte apreciată, Primaria Municipiului București, că nu face, că nu e transparentă. E un vapor destul de mare care e greu de pus pe drumul cel bun. Dar există, mă repet, există un foarte mare interes ca să culegem toate informațiile actualizate, toate lucrurile noi care se întâmplă în domeniul în care noi avem competență și responsabilități, să le transpunem ca să ne fie mai bine tuturora. Există foarte multă ambiție, inclusiv în privința elaborării registrului construcțiilor. Da? Sunt foarte multe discuții, foarte multe domenii sau idei care au trecut de etapa oare sunteți de acord? S-a trecut în etapa suntem de acord, cum să facem și am început să construim acest lucru. Vă vom informa, vă vom invita, suntem foarte deschiși către dialog pentru toate domeniile, în așa fel încât asumăm că sunt foarte multe deficiențe care pot fi reproșate Primăriei Municipiului București și eu, dacă am părerea asta, asum, deci e în regulă, asumăm lucrurile astea, dar vrem să le facem lucrurile mai bine și sunt absolut convins că vom reuși. M-aș opri aici cu intervenția mea, spun doar și o să facem o dezbatere publică, o consultare publică foarte serioasă în momentul în care proiectul cu hub-ul, da, deci și cu această bază de date funcțională va fi gata. Foarte curând sunt convins că o să înceapă discuțiile din nou apropo de documentațiile de urbanism. Avem nevoie și acolo de foarte multă consultare în așa fel încât să reușim într-un termen determinat, nu știu cât, dacă e vorba de 2 ani, de 6 ani, să reușim ca Bucureștiul să se apropie, cum zicem noi, măcar de Praga, care are o agenție și care are la capitolul digitalizare, spațiu urban este departe de noi, deci măcar să ajungem Praga în următorii 10 ani. Vă mulțumesc! Ca idee ați făcut o paralelă cu Praga, mulțumim pentru intervenție și pentru prezență. Tomi ne povestea mai devreme înainte să ajungeți faptul că Tomi Henttinen, el este pionierul schimbării, să zicem, digitale în zona de BIM a Finlandei. Este unul dintre primii care a creat ghiduri BIM prin anii 2010-2012 și efectiv e printre eroii Finlandei din punctul ăsta de vedere și acum, prin eforturile dânsului, Finlanda din 2024 are o obligativitate de a preda modele 3D IFC, se numesc ele, modele BIM, pentru a obține autorizația de construire. Deci nu mai poți obține o autorizație de construire la nivelul Finlandei din 2024 dacă nu predai un model
IFC. Acest model IFC fiind un fișier open standard, poate fi descris și cu un notepad, deci nu este non-proprietary și el este exportat din software-urile din care tu proiectezi, construiești și așa mai departe. Și întrebarea mea este, dacă ne puteți ajuta, pentru că vă aflați în această comisie, în privința registrului construcțiilor, dacă măcar se zice ceva despre acest format de fișier IFC, dacă s-a auzit despre el și dacă există vreun plan, înțeleg că e fază incipientă acum, dacă există vreun plan de a urmări exemple de cărări bătătorite și lucruri care au mai fost deja făcute acum mulți ani în partea altor țări mai avansate din punct de vedere. În limitele mandatului pe care l-am, spun că discuțiile nu au ajuns într-acolo. În schimb, au existat de foarte multe ori prezentări, ilustrări ale unor proiecte care ar utiliza același model. Ilustrări care, într-adevăr, sunt relevante și ajută, dacă vreți, în analiză mai mult decât o documentație în 2D. Deci sunt absolut de acord. Și fără a fi deocamdată obligatorii, recunosc că uneori ar fi necesare. Și am să dau două exemple, acest tip de ilustrări care deocamdată nu sunt prevăzute de lege și pe care câteodată proiectanții le realizează tocmai pentru a-și susține și pentru a ilustra și mai bine documentația. Avem situația în care au existat inițiative publice care întâi au fost ilustrate în 3D, da? În așa fel încât să uitați cam ce ar rezulta și ulterior, după dezbateri profesionale, critice, au fost adaptate și au fost realizate în acord cu prevederile legale. Deci câteodată avem această situație, uitați cum ar arăta un pasaj, ca să dau un exemplu concret. Pe de altă parte, ar fi necesar și pentru a salva sau pentru a ilustra în vederea salvării peisajelor urbane și mă gândesc la două cazuri din București, un proiect nerealizat, slavă Domnului, și un proiect realizat, din păcate, în care acest tip de ilustrare ar fi ajutat. Unul dintre cazuri este o propunere de imobil care ar fi avut vreo 14 etaje, nu mai zic că era într-o zonă în care aviația n-ar fi dat niciodată aviz, care ar fi stricat profilul unei zone construite protejate, zona de nord, Herăstrău, iar în care proiectantul a ilustrat cu fotografii spunând de la nivelul pietonului, fotografiile fiind făcute din Arcul de Triunf. Da? Și clădirea era propusă undeva în spatele casei Scânteii. Da? Deci trebuie să protejăm și astfel de clădiri. A doua clădire care s-a realizat și ar fi fost absolut necesară o astfel de ilustrare, care nu a fost realizată, e de mult, nu avem nicio vină, n-a trecut pe la noi, pe la comisie, deci când comisia s-a constituit, imobilul era deja realizat, strică astăzi profilul monumentului istoric numit Academia Militară. În momentul în care vă apropiați, deci el când a fost construită și sunteți foarte mulți dintre noastre arhitecți urbaniști, el a fost poziționat pe cornișa respectivă, în axul bulevardului respectiv, deci reguli clasice de planificare și din nefericire, în absența unei ilustrări de acest tip, voluntare, involuntare, nu știu și nu vreau să mă pronunț, în spatele Academiei, în momentul acesta a apărut o construcție care poate că e funcțională, care poate că cu siguranță respectă prevederile legale, dar care din nefericire strică ceea ce alții au construit și ar fi fost definitoriu pentru acea cornișă a Bucureștiului. Sunt absolut convins că sunt necesare. Am văzut foarte multe ilustrări, dar recunosc că noi mai avem încă multe lucruri în 2D de clarificat până să ajungem în 3D.
Spuneai mai devreme că în acest moment există acest efort prin care diversele entități împrăștiate pe teritoriul Bucureștiului sunt aduse în poziția în care se verifică ce se poate lua, ce se poate colecta, cum pot fi ele aduse să colaboreze și să genereze un bagaj de cunoștințe comun, un set de date comun. Și întrebarea mea este în felul următor: dacă acest demers are în spate o încercare de standardizare a modului în care toate aceste date sunt colectate la fiecare punct din teritoriul, pe de o parte, și pe de altă parte, aici aș face referire la schema pe care a arătat-o Tomi mai devreme. Deci, noi în momentul de față trebuie să generăm un limbaj comun. Asta, din punctul meu de vedere, este absolut necesar să vorbim toată lumea aceeași limbă. Și după aceea avem acea componentă care iară este foarte specială. În momentul în care vorbim, să vorbim lucrurile care sunt necesare pentru a face un anumit lucru. Da? Și aici este un alt demers care trebuie dus mai departe, cel puțin la nivelul autorităților, a acestor entități. Fiecare ar trebui să spună: pentru a putea să-mi fac treaba, am nevoie de aceste informații pe care vreau să mi le trimiți în forma asta. Și întrebarea mea către tine era asta: dacă în cadrul acestui demers, aceste două puncte, 1, de standardizare a limbajului și 2, de clarificare a tipurilor de informații care sunt necesare, dacă există ca mecanism. Da. Okay. Pe de o parte lucrăm, apropo de fișele datelor utilizate și procedurile de la INS, ne inspirăm foarte mult de acolo, în așa fel încât, după ce identificăm sursa de date relevantă, care e poate într-o direcție a Primăriei Municipiului București, dau exemplu spațiilor verzi, da? Unele responsabilități în domeniul spațiilor verzi sau a protejării sau a gestiunii parcurilor sunt la Primăria Municipiului București, altele sunt la primăriile de sector, altele sunt la ADP-uri, altele sunt la Alpab, altele sunt la Poliția Locală. Da? Deci identificăm pentru fiecare dintre layere, cum le spun eu, layerul spațiu verde, identificăm care sunt actorii publici relevanți care oferă informații și fiecare clarificăm ce responsabilitate are, după care stabilim tipul de informație, regularitatea cu care și formatul în care datele se transmit. Da? Deci vor exista toate aceste lucruri, le vedem și în modul ăsta o să funcționeze, iar prin protocoale, și asta e prevăzut în proiectul despre care v-am menționat, prin protocoalele respective avem inclusiv, am văzut cum funcționează alții sistemul și sigur o să reușim și noi la București, da? Deci uneori o să existe pe de o parte o interfață de vizualizare pentru publicul larg, după care fiecare dintre autoritățile cu responsabilități, prin protocol, unii sunt administratori, alții utilizează datele care sunt interne. Deci ne gândim oricum când o să avem, după ce o să fie aprobat proiectul și sperăm, se încadrează, ar trebui să nu fie niciun fel de problemă. Dacă nu, încercăm pe altă sursă de finanțare, dar deja gândirea e croită și lumea e hotărâtă să facă lucrurile astea, ceea ce este important. Da? Deci după ce o să avem toată structura, evident că o să ne consultăm și cu alți profesioniști care ne vor spune: soluția asta deja este perimată, sau pentru soluția asta ar merita și un alt model de analiză statistică sau analiză SPSP realizată periodic. Deci o să ieșim ca să ne consultăm. Avem interesul să facem bine și evident să nu facem un model sau un tip de structură care să fie de acum 5 ani. Și mai pot să am o sugestie, scuze, așa, este, eu în momentul ăsta aș încerca, fiindcă este evident că marea majoritate a actorilor care participă sunt capabili să citească un limbaj natural mult mai ușor decât un limbaj tehnic specializat. Practic, în momentul în care creezi o standardizare, creezi un limbaj tehnic foarte strict, dar e bine ca informația, când te adresezi la un câmp foarte larg, să meargă pe un limbaj natural. Cea mai simplă exemplificare este: am o poză și am un plan. Da? Așa cum ai spus și tu, partea de prezentare 3D, partea de vizualizare a unor intervenții,
realizate cu randări, cu 3D, e mult mai accesibil, e mult mai ușor de înțeles pentru oricine decât să ai niște planuri, niște secțiuni și niște elemente de genul ăsta. Și atunci, această legătură între limbajul natural și limbajul tehnic trebuie să se păstreze și anumite moduri de comunicare trebuie să se întâmple într-un limbaj natural, dar care să poată fi transpus într-un limbaj tehnic ulterior, iar acea informație tehnică să fie lăsată pe zona de procese interne în așa fel încât să permită automatizare și integrare. Dar trebuie găsită această legătură între limbajul natural ușor accesibil și limbajul tehnic necesar procesului. Mulțumesc. Vreau să continui, scuze. Mersi. Apropo cu tipul de fișiere IFC. Noi avem un grup de lucru, nu e grup de lucru, e deja un serviciu aproape la OARE București, se cheamă Grupul de Dialog cu Primăriile, foarte creativ numele, și mergem practic din... Ce se ocupă? Cu diverse, echipa diverse. Și mergem în general din primărie în primărie și discutăm cu arhitecții șefi și nu numai, tot ce înseamnă. Inclusiv lucrurile acestea legate de digital, inclusiv tot ce înseamnă de autorizare, lucrurile legate de autorizare. O să povestim treaba asta cu fișierele. Nu au discutat niciodată, n-a fost niciodată în sensul ăsta, dar cred că e o idee foarte bună în sensul ăsta. Din păcate, că revin un pic la ce ziceam mai de mult, acum o vreme, că dacă în pandemie toată lumea era discutat despre platformele acestea și cum predăm un certificat de urbanism, toți erau într-o vrie extremă, acum, dintr-o dată, din păcate, primăriile au început să fie foarte calme în sensul ăsta. Ba schimbăm, ba nu știu ce platforme mai dăm, ba vedeți că aveți un buton acolo de certificat de urbanism. În fine, și cu primarii s-a discutat, e în drum înspre, de aceea vă urez succes. Noi suntem aproape, mai ales în grupul ăsta, și o să facem inclusiv evenimente cu colegii noștri, cu arhitecți, pentru a ușura toată zona asta și a fi de sprijin. Mersi. Mulțumim. Dacă îmi permiteți, aș vrea să ne întoarcem puțin la scară macro și exact la ce povesteau invitații noștri mai devreme, la intervențiile unele mai reușite decât altele. Și o să mă leg, Emil, și de concursul de la Iași puțin, pentru că cele două subiecte au foarte multă greutate în subiectul nostru de astăzi. Acesta este exemplul pe care Bogdan Suditu îl dădea ca fiind un așa nu. Vorbim de o clădire nouă care a fost inserată la o distanță considerabilă, dacă este să gândim spațiul planimetric. Ea a fost o inserție considerabil distanțată de monumentul istoric și capătul de perspectivă al clădirii militare. Vorbim de acest ansamblu. Mă scuzi, ce nu știți, sau poate știți, că va mai fi, deci este un PUD sau PUZ, nu mai știu, între clădirea aceea și pe zona aceasta. Da, și ansamblu de patrimoniu. Și am impresia că a fost, bine, e un PUD vechi sau un PUZ aprobat de mult și noi am încercat cred că de 2 ani, cu prefectura, cu toți, să intervenim, că nu este ok ce se întâmplă, toate autoritățile fug dintr-o parte într-alta. Deci e o realitate destul de dificilă în momentul când intră pe un anumit făgaș. Din păcate sunt niște centri de putere care, cu BIM sau fără BIM, cu fișieri IFC sau fără fișieri IFC, transformă în felul ăsta lucrurile. S-au întâmplat, din păcate, lucrurile acestea într-o etapă în care știu cu siguranță că avizarea unor astfel de proiecte trecea prin mai puține filtre
Și cele pe care le parcurgea însă nu erau neapărat, să spunem, la un nivel de pregătire, de specializare prea rafinat. Și mă refer aici la studiul de inserție urbană, pentru că dacă ne uităm de la nivelul pietonului, o să ajungem imediat. Practic, ce s-a întâmplat a fost că, neluându-se în calcul... super, și acum îmi dai din alt an. Problema majoră a proiectului este că, în momentul de față, silueta monumentului istoric și a capătului de perspectivă este anulată prin proiecția pe acest fundal. Cele două ajung, practic, la o înălțime similară și nu mai sunt percepute în adâncime ca fiind fronturi separate. Și poate, la nivel de parcelă, să spunem, casa este frumoasă, este minunată, este ecologică, este în zeb, poate să fie acreditată în orice fel, dar la nivel urbanistic, la nivel de ansamblu, ea a produs niște dezechilibre de perspectivă destul de puternice. Și acestea sunt lucrurile ce pot fi anticipate prin studii de inserție, cu precădere într-un format GIS 3D. Și mă revin la ce spuneam mai devreme la concursul de la Iași, la concursul de arhitectură de la Iași, care a avut tocmai ca bază o machetă 3D realizată prin scanare, ce a servit ca bază pentru inserțiile propuse de echipele de arhitectură participante în concurs. Și atunci, astfel de erori de perspectivă și de alterare a spațiului urban pot fi evitate și sunt cu atât mai importante când sunt inserții în sit construit. Dacă vorbeam de o periferie de oraș, acolo sigur sunt alte considerente de luat în calcul, de cum anume poate să genereze fluxuri și valoare zonei respective. În schimb, dacă vorbim de o zonă constituită cu precădere în centrele urbane, acestea trebuie tratate un pic mai prețios pentru a ne asigura că intervențiile propuse aduc valoare zonei, o sporesc și în niciun caz nu sunt în detrimentul arealului așa cum este el deja constituit. Pot completa cu o informație în care subiectul întâlnirii dumneavoastră și modelul pe care îl propuneți ar ajuta foarte mult. Am întâlnit câteva documentații în analiza noastră în care existau niște indicatori și care indicatori transpuși în proiect în înălțime și suprafață construită erau mult depășiți. Iar în momentul în care avem într-un format digital în care indicatorii, deci coeficienții urbanistici raportați la suprafața terenului se traduc într-un anumit volum și ăla este, deci nu vorbim despre arhitectură, vorbim despre volum, suprafață construită, ar ajuta foarte mult autoritatea publică în evaluarea impactului din documentul de hârtie, în impactul pe teren, în etapele de oportunitate de inițiere, încă de la început. Da? Absolut. În așa fel încât să nu mai vorbim, și vorbesc despre situațiile cele mai rele, da? Deci să vorbesc despre 11 etaje, și 11 etaje este P plus 10 plus 11 duplex, da? Nu-i zicem 12 etaje ca să nu luăm aviz de la ISU, îi zicem 11 duplex, sau situația îngrozitoare în care 4 duplex a fost interpretat pe o stradă din zona centrală, da? 4 duplex însemnând de fapt 8 etaje. Da? Și atunci, într-adevăr, această modelare în 3D, da? Deci și nu vorbim despre arhitectură, ci vorbim despre volum propriu-zis, este un ajutor absolut important pentru ceea ce înseamnă urbanism și management urban. Tradus la nivel de GIS, asta ar însemna ca partea de reglementări să se concretizeze într-un soi de edificabil 3D. Practic, pe diferite zone mai mult sau mai puțin constituite ale orașului, să apară, să le numim niște cutii, un maxim desfășurat, în care orașul poate să se dezvolte, iar în cutia respectivă vom veni cu obiectul de arhitectură care se încadrează acolo. Se încadrează 2 turnuri mai mici sau unul mai mare, rămâne de văzut, dar este precum o cutie de pantofi ce poate să fie adaptată, pot să fie mai multe tipuri de calapod
dar nu ar putea să depășească respectiva reglementare. Și este un pas care cred că va deveni fantastic de important ca reper, odată ce pugul, sperăm, va fi gata, sau poate chiar într-o fază preliminară de avizare a pugului, dacă sunt deja câteva reguli constituite, acestea pot să fie preluate în GIS și să fie un guideline pentru proiectanții din piață, pentru a evita inclusiv efortul dezvoltatorilor care de multe ori interpretează fie în fel propriu, fie efectiv la litera legii, interpretează reglementările și ajung totuși la niște soluții ce nu se pretează inserției în cadrul respectiv. Completez ceea ce spuneți și vă dau cuvântul imediat. Noi, din nefericire, în legislație nu avem prevederi care să spună indicatori minimali obligatorii. Avem maxime, dar nu avem indicatori minimali. Și dau un exemplu, intersecție Blănari cu strada cu Lipscani. E pe un colț, e un magazin care este cu parter, e un magazin care s-a tot renovat, reconstruit, care de fapt lateral are două calcane care strică tot peisajul. Vă mai dau un exemplu, Ștefan cel Mare, intersecție cu Lizeanu, în care pe amprenta unui bloc care a căzut în 1977 s-a realizat un hotel, dar nu s-a realizat la înălțimea maximă. Altfel spus, dacă tot vorbim despre gestiunea orașului, avem niște zone în care ar trebui să valorificăm deci să construim mai mult. Și mă duc către, deci nu avem această prevedere și a fost făcută dintr-o teamă de a nu se interpreta greșit, dar poate că o să ajungem și acolo. Și mă duc din nou către Praga, azi e subiectul meu, da? Nu cunosc Helsinki suficient, dar mă pregătesc pentru data viitoare. La Praga, săptămâna trecută a fost în București arhitectul șef al unui district al Pragăi, simplific, care ne povesteau că în dezbaterile lor din Comisia Tehnică de la nivel de district, câteodată solicită investitorului să construiască mai mult decât și-a propus sau decât regulile stricte matematice stabilesc pentru zona aceea, tocmai pentru a da niște puncte de perspectivă, pentru a valorifica optim și în interesul orașului, nu numai ca peisaj, ci și ca dezvoltare economică anumite locuri. Deci, da, și toate lucrurile astea se văd cum? Exact prin această modelare, paralelipipede, într-o primă etapă digitale, care se transpun ulterior în indicatori și în toate celelalte norme 2D și hârtie. Și vorbim deja aici de mai multe dimensiuni. Dacă ați vorbit de dimensiunea economică și a interesului orașului, deja dincolo de modelarea 3D și de modul de gestionare efectivă a spațiului construit, în momentul în care adăugăm aceste seturi de date, de necesitatea de a valorifica respectivul imobil, deja ajungem la mai multe dimensiuni ale proiectului absolut necesare de a fi luate în calcul în contextul de față. Ideea felul următor, din ce am observat eu până acum, este că nivelul de informații care ajunge să fie vehiculat în sistem digital devine din ce în ce mai Deci, nivelul de informații care este vehiculat în momentul de față la nivel digital, în acel limbaj tehnic, reglementat, așa, devine din ce în ce mai apropiat de informația pe care o regăsești în mod natural. Da? Deci limbajul tehnic începe să se apropie din ce în ce mai mult de limbajul natural. Ceea ce, la extrem, în momentul de față, se discută despre inteligența artificială generativă, care poate să genereze, pornind de la un text, poate să genereze imagine, pornind de la un text, poate să genereze volum, pornind de la un context, poate să genereze o propunere de inserție care să se potrivească cu contextul respectiv. Deci, în momentul de față, lucrurile ajung ca, la nivel de informație, la nivel de granularitate a informației și a calității informației, această informație care este vehiculată la nivel digital, să se apropie foarte mult de informația pe care o percepi în mod natural, parcurgând un spațiu, creând o imagine. Și din punctul ăsta de vedere, în momentul în care începem să discutăm despre GIS, părerea mea este că
ar trebui să ne uităm la ce înseamnă GIS-ul 3D, fiindcă în momentul în care te uiți la o fotogrametrie, la o poză din aer, aici Google Earth-ul este cel mai bun exemplu. Ai o imagine din satelit, poza din satelit și ai imaginea 3D a orașului. Parcurgerea, înțelegerea spațiului este mult mai facilă la nivel de model 3D decât la nivel de model 2D. Nivelul de informație pe care poți să-l extragi dintr-o poză este redusă la nivelul pixelului, pe când la extragerea de informație pe care poți să o extragi dintr-un nor de puncte, spre exemplu, sau dintr-o recreere a imaginii, e exponențială. Ai informații despre fațadă, ai informații despre înălțime, ai informații despre dimensiuni, forme, mult mai multe. Deci, în momentul de față, tehnologia permite ca, într-o formă structurată, tu să poți să transmiți mai multe informații decât putea fi transmisă înainte. În momentul de față, în momentul în care trimiți un nor de puncte, comparativ cu varianta în care se trimitea o hartă la începutul secolului, informația pe care o ai în acel instrument pe care îl folosești la transferul informației este exponențial mult mai mare. Singurul lucru pe care noi trebuie să-l facem în momentul de față este să avem grijă că acea informație care este transmisă dintr-o parte într-alta este folosită la întreaga evaluare. Și în anumite situații să nu trimitem informație excedentară, fiindcă nu faci decât să copleșești pe cel care primește informația respectivă, punându-l într-o situație de incapabilitate de a-și face treaba. Deci, aici o să fie partea în care o să trebuiască să junglăm foarte bine cu ce ne permite în momentul de față tehnologia la nivel de schimb de informații între diversi actori. Și scuze, prea mult să nu mai... Completez și sunt convins că e în acord, deci suntem de acord, deci asta nu e nicio... Asta e clar. O experiență pe care am avut-o în urmă cu 4 ani la Lyon, în care mi explicau la agenția de urbanism metropola Lyon cum procedează pentru diferite proiecte care sunt de inserție. Da? Deci, sau zone în care autoritatea și-a manifestat și parteneriatul cu diversi proprietari în așa fel încât să se schimbe funcțiunea, că zonele erau de regenerare urbană, simplific. Și spuneau că înainte de a clarifica indicatori, făceau modelări în 3D, simplific și iertați-mi terminologia, ce încape. Ce încape în așa fel încât să să respecte toate regulile, da? De protecție, sănătate, însorire, etc. Dar nu spuneau cutul trebuie să fie atât, pentru că și ei au treaba asta, și după aia te descurci și iese strâmb. Nu, o luau invers. Prin a modela și se întorceau și după ce toată lumea era de acord cu macheta, da? Deci inclusiv consultare publică, după aia se redacta certificatul de urbanism. Da, fiindcă indicatorii de urbanism sunt de fapt niște instrumente care erau legate de un mod de a furniza, de a schimba informația cu mult timp în urmă. În momentul de față poți să ai alte soluții pe care tehnologia ți le permite pentru a face treaba asta. Și atunci e posibil ca acei indicatori urbanistici să nu mai fie relevanți în momentul ăsta, fiindcă tehnologia oferă alte soluții. Dar legea chiar unele concursuri, cel puțin în străinătate e banală chestia asta, au context tridimensional. Noi acum avem ceva în sensul ăsta, dar nu foarte, foarte amplu, la concursul pe care l-am lansat cu prima tabără pentru copii cu autism. Și avem ceva în sensul ăsta. Bine, acolo e un context natural, de fapt, e altfel. Dar, într-adevăr, la foarte multe concursuri în afară, contextul ți-l dă exact în sensul ăsta, pe lângă planșele 2D. Deci o să mai ajungem și noi acolo, cât de era. Sunt excelente aceste discuții și eu vă mulțumesc. Știți ce eu sunt profesor de universitate, prima mea pălărie asta este. Acum lucrez cu Primaria și îmi face mare plăcere, dar am constatat un lucru că autoritățile publice, și poate că greșesc generalizând, nu-și trimit profesioniștii la astfel de dezbateri. Și din nefericire, falia dintre
realitatea administrativă și realitatea profesională, tehnică și inovantă, care sunteți dumneavoastră, falia asta se crește pentru că nu există această practică de a ieși oamenii din birou ca să se ducă să asculte și după aia să propună, avem nevoie de asta. Da? Și cred că noi încercăm acum să facem această punte. Pentru că am întâlnit atât de mulți oameni în administrație buni, pasionați, care mi-au dat exemplu, uitați-vă ce face domnul Ursu, cum să ajungem și noi acolo, cum să facem asta. Păi trebuie întâi să facem o hârtie, să cerem ierarhic ca acel produs să se achiziționeze, ca acel serviciu să se realizeze. Și câteodată oamenii au puterea să facă tot lucrul ăsta sau nu au puterea. Sau să oprește pe un anumit nivel în care nu există înțelegere. Deci eu cred că și toate ideile astea bune, să știți că se discută, dar din păcate se discută în niște birouri mici și nu sunt totdeauna asumate pentru că n-au parcurs procedura administrativă. Dar rămân optimist, da? Și atâta timp cât mai avem mandat încă 3 ani la această comisie, voi dezbate, voi propune, voi milita, voi încasa toate castanele de toate părțile pentru că merită să facem toate lucrurile astea și sunt absolut convins că la un moment dat o să ajungem, da? Să determinăm autoritățile care au obligația să aibă bugete pentru formarea continuă a personalului, a funcționarilor publici, să nu se ducă în acele, cum să spun, superficiale cursuri de formare la munte sau la mare, ci să participe inclusiv la astfel de deschideri. Mai zic un lucru. Adoptați o instituție, invitați cu titlu, nu știu, gratuit pe funcționarii din primării, pe primari și spuneți direcția cutare, pentru că dacă spuneți foarte precis, oameni din se discută tema urbanism, informatizare, ar fi foarte bine să fie 3 persoane din direcția urbanism. Dacă scrieți chestiunea asta, o să se aprobe. Dar dacă ziceți, primăria este invitată, hârtia aia, știți cât să plimbă? Și să dă rezoluția mâine. Și conferința fiind astăzi. Excelent. Profit de ocazie să vă invit alături de toată echipa din Comisia de Urbanism PMB și de domnul primar Nicu Șordan. Anul viitor, pe vremea aceasta, reluăm subiectul cu mai multe detalii și o să vă transmită, Ștefan, toate detaliile pentru anul viitor, dar octombrie, să știți, să nu vă faceți planuri, pentru că tot aici vom fi. De acord. E bine de știut. Mulțumesc. Așteptăm. Super, ne super bucurăm și vreau să vă las în încheiere pentru că suntem în întârziere. Am avut discuțiile astea anul trecut cu un domn din Finlanda, Pekka Virkamäki, care este în cadrul Ministerului de Mediu din Finlanda, dacă nu mă înșel, și dânsul a condus digitalizarea la nivelul Finlandei și știu că ne povestea despre cum au făcut switch-ul și la un moment l-am întrebat, am zis, hai să pun întrebarea sensibilă. Cât a durat să trainuiți persoanele din echivalentul ISC-ului nostru și echivalentul biroului de urbanism de la noi, cele care verifică efectiv proiectele, cât a durat să le trainuiți, să poată manipula aceste modele tridimensionale, să poată să-și ia ei cotele, să măsoare, să vadă că se respectă pod, cut, înălțime, retaj și așa mai departe. Și mă așteptam să zică ceva, nu știu, a durat la nivelul Finlandei câțiva. Păi câteva zile. Dar nu atât de mică, totuși, nu atât de mică. Și pentru mine a fost așa a fost o chestie de, păi cum doar 3 zile? Păi da, că le-am luat niște ecrane așa mari cu o diagonală. Apropo de achizițiile pe hardware, ce ne povestea domnul Mihaiu mai devreme, și s-au bucurat că au niște ecrane mari și au început să joace în 3D pe... Atât a durat, 3 zile. La noi poate nu o să dureze 3 zile, nu? Dar... Nu vreau să ne întindem. Am avut o experiență de administrație publică centrală și pasiunea mea pentru hartă. La un moment dat am propus, haide să punem investițiile publice pe programele guvernamentale respective pe hartă. Da? Deci am luat Excel-urile, le-am făcut hărți și era așa un 1 la 1 cu partidul de guvernământ. Țin minte atunci responsabilul, șeful meu, unul mai sus, zice, adu te rog Excel-urile alea în ordine alfabetică. Da? Deci câteodată harta e atât de relevantă că și digitalizarea poate de aia câteodată nu e prea favorizată. Dar la București sunt convins că o să se întâmple. Rămân optimist.
Tomi, do you have anything? I've been following I've been following the discussion, and it seems that we are mixing lots of things into one context. We are talking about riding bicycles, riding Formula One racing cars, and driving space shuttles and airplanes in one kind of context, and this is not the case. So when we are talking about 3D models, and we are talking about BIM models, and then we are talking about granular data, they are totally different things, and they have totally different purposes. So that must be understood, that in architecture we have, in modern architecture we have an old principle, form follows function. I would say that information follows purpose, that we need to understand that where we use the data, where we use the information. And when we are talking about city planning or showing the new development to the public, 3D is good. Google Map works. Or some other 3D tools. But when we are talking about automatic data flows between different governmental registries, we need granular digital data. And they are from different planets, these things. So it's really easy to mix these discussions because everybody just sees, or most of the people just see the 3D model, but maybe you should go, maybe I'll give you a little homework, go home and look Matrix, the movie, and see data. Because that's kind of how I see the world. Thanks. Thank you very much. Iulia? Should we close this panel? I think we should. Mă întorc în română. Vă invităm la o scurtă pauză în Matrix, pe hol, de cafea. Vă rugăm să ne vă întoarceți cât mai repede ca să trecem la următorul panel. Suntem într-o mică întârziere. Mulțumesc tuturor oaspeților că au fost prezenți astăzi aici și ne vedem după pauză. Voice from Australia live. Right now I can't see you yet or your shared screen, but it's cool to... Host disabled attendee screen sharing. Okay, we're gonna do that right now. Okay, I'm now sharing my screen. Awesome. Awesome. So as everybody gathered back from the coffee break, we are switching up a bit the program because of the delay we have, and we're gonna start with Dion Moult. He's an architect and also an innovator in the software development area of OpenBIM. He does he works on and developed an amazing tool that is actually free to use, and I'm gonna let him talk all about that. And we are also making a live demonstration of what you can do with this tool, and we've been talking about IFCs in the past 2 days at a more conceptual level, but hopefully this presentation will give you some insight exactly what goes behind the hood of or under the hood of an IFC model. So yeah, Dion, happy to have you. You can go ahead whenever you want.
Happy to be here. So I guess just before I begin for real, just want to confirm everybody can hear me loud and clear, and you can all see the presentation. It's got a name in there and my picture over here with some links. I can confirm. Fantastic. If anybody wants to see pictures of my pet rabbit, that's the link right up here at the bottom. So I'll get started. My name is Dion. I've been working with OpenBIM and open source for a long time, trained as an architect. I'm currently developing this tool called the Blenderbim add-on, and I'd like to, this presentation is going to be about an hour long, but it'll be split into two halves. The first half an hour, I'll talk about a demonstration of what IFC can do with open source things, and then the second half will be a very, very technical workshop, and I'll give a live demonstration on my computer. Hopefully everything will work. And you'll be able to see for yourself kind of some of the things which are now possible in this type of software. So I'll start with why are we doing OpenBIM in the first place? It might sound obvious, but I just want to go back in time in history, and I want to look at this from the perspective of open source. What has open source got to do with OpenBIM? Is it important? Is it not important? Does it change the way we approach OpenBIM? And I'd like to propose that it makes a huge difference. It's a completely different way of looking at OpenBIM. I'll then do a short show and tell. I'll show some nice pictures and some examples of things we've done with OpenBIM and some free software. And then that will be the end of the first half hour. Then we'll move on to the second half hour. And especially if you're a technical person, this is a great time to pay attention. I'll show you exactly what native IFC looks like. It's not a topic that's talked about too much. But it's very exciting. I'll show you what's inside an IFC, how to be critical of IFC data, how you should be analyzing it. And in order to do that, we'll give a live demonstration. We'll use some free software. And there will also be a little bit of code just to demonstrate for the very technical people that you can push it even further. But don't worry, if this is not for you or if I go too fast, this will be a very fast talk. We'll cover lots of things. I believe it's being recorded, so if something sounds interesting, you can always watch the recording, or you can come back to it later or reach me offline. Okay, so the big problem in our industry, what's OpenBIM all about? And in my opinion, OpenBIM is because the BIM that we're all actually doing right now is unstructured. It's a mess. It's unorganized. It's not standardized. And back in the 1990s, this was normal because there were no standards. Like IFC didn't exist. You wanted to just language, walls and stairs and floors and fire rating properties, vendor. The proprietary data schemas that are decades old. Dion, just a second. We have some problems with the connection. You're interrupting a lot. Just 1 second for us to check the connection, the internet connection. Can you still hear me? Hello? Yeah. Yep. Everything good? Seems like it. Okay. Should I continue? Just 1 second to have a full screen. Okay, please carry on. Thank you. Okay, so I guess rewinding back to the 1990s, we didn't have any standards, so people created their own. And if you ask all these vendors, how do you describe a wall, you'll get different answers from every single one of them. And then the problem is that IFC said, let's solve this, and we'll say, we'll tell you how walls are described. We'll tell you how fire rating is stored. But if you fast forward now and you ask 5 companies, how are your walls described?
You know, is that a wall? How are where's your fire rating property stored so that we can access it in a standardized manner? You know, more than 20 years later, we still have the same problem we did in the 1990s. And this is the fundamental problem of OpenBIM, in that our data is so messy and unstructured. Every project that we deal with nowadays, and I'm going to be very honest about this, is like somebody is putting all the data in a very messy spreadsheet. You know, a spreadsheet which 10 people have tried to organize, people have invented their own rows and columns, and then people have left the company and they forgot how the formulas work in the spreadsheet. It's that messy. And in fact, this messy spreadsheet I'm comparing our BIM data to, our BIM data is actually worse than these spreadsheets because anybody can access the spreadsheet. Right? If I have a messy spreadsheet, no matter how messy it is, everybody in the world can still access it. But our BIM data, our digital buildings are so messy, but very few people can access it using very restrictive software. Spreadsheets don't expire, but our BIM software does expire. I mean, most enterprise software is running many years out of date. And so by the time the project is finished, the BIM model is already out of date and slowly going to expire. And in fact, most of us don't even own our own BIM data. Increasingly, the industry is trending towards subscription packages. So we are literally renting the data of our digital built environment. We don't have any control at all over our BIM data. So this is the type of problem that OpenBIM is really solving. The messiness, the disorganized, the lack of access, the lack of transparency. And this is what solutions like IFC provide. They say, let's go and provide an open data standard. Let's all agree on the best way to describe our walls, our fire rating properties, our construction tasks, our material life cycles, and so on. A rich semantic description of our built environment. Not just the things that the CG industry are dealing with, like here's how we have 3D cubes and materials and colors, but really discipline-specific semantics to architects, to engineers, to construction specialists, to cost planners, to sustainability analysts, and so on. So that's what OpenBIM just is. It's just open data standards that are applied to BIM. And what makes it so special, so different from the 1990s, is that OpenBIM, IFC, is developed by us, by trained industry professionals, by architects and engineers, not by software vendors, not by vendors with a product to sell, with profits to maximize, but by us, industry professionals who want the best for our built environment, and that's where our best interests lie. Our interests are not in selling a product, using a particular tool, it's in designing the best built environment, and for that we need transparency, we need collaboration, and in order to get all that, we need the same language, the same digital language, which is IFC. So this is how I like to describe OpenBIM. It's the closest our industry has agreed with each other through this counseling. And this counseling has occurred through decades of wisdom of building smart contributors. And IFC is not the only open data standard. There are many other open data standards. There's GBXML, there's Brick Schema, there's Project Haystack, there's BOM, there's the Speckle Object Model. But what makes IFC different? You know, why don't we all just use GBXML instead? Or CityGML, for example. The reason is because IFC is the only standard available today that covers every single discipline. The architects, the engineers, 4D, 5D, whatever, all the Ds you want, it's covered by IFC. All the project phases, from concept to operations to tear down, that's covered by IFC. It is the only standard which has gone that far and is ISO certified and driven by a nonprofit. Those are the things which make IFC special. So if OpenBIM is about this freedom of data, our data is public and transparent and can be managed by any tool,
what's open source got to do with about this? You know, we already have this so-called interoperability. Our data standards are published as a document. You can get it for free online. Open source is the freedom of the user to manipulate that data. Because right now, it doesn't matter if your data is free, you still need to go and access it using a proprietary tool. So how you can manipulate the data is still restricted by these proprietary vendors. So how many times have you had a discussion about your digital strategy of the company or the government, and they say, what's our digital strategy? What do we want to achieve? And the answer is, well, it's limited by what the vendors allow us to do. We want to do X, but the vendor only allows us to do Y, so we can't achieve it. That's because there's no freedom of the tools and the software ecosystem to access and manipulate our data. And that's where open source comes in. It gives users the freedom to use and manipulate software, which can then control this data. And that's why you need both OpenBIM and open source. If you're going to be serious about this, you need both of these solutions to truly be in control of your built industry. You don't want to say that the only tools, the only way you can change aspects of your digital built database is through proprietary vendors. You're not in control. The vendors are in control. To truly put the users in control, you need open source. And open source is a licensing model, a special software licensing model and culture, which gives you 4 freedoms. The freedom to use software for any purpose, to study it, to share, and improve. And to use these software tools, or study and share and improve, requires a lot of technical capability, the ability to be a software engineer. And our industry is growing into becoming a lot more digitally savvy. And as we get more digitally savvy, we are able to take advantage of the new freedoms that these software provides. And more than just take advantage, we will expect that freedom. If in 10 years we're still waiting on somebody to build the tools for us before we can achieve it, we have failed as an industry. We need to take control of our own tools to be able to create the workflows, the pipelines that we want to integrate ourselves. So OpenBIM is not alone. It's not just about strategizing, saying, oh, now we can pick on different vendors. We also need to think data-centric. Our industry has this vendor-centric mindset. We choose what we can do based off the tools we can buy. Instead, we have to think data-centric. What's the data we want to collect for what purpose? And once you know the purpose, once you know the data, then you have the tool. You choose the tool that's appropriate for it. And if the tool doesn't exist, you build it yourself, or you invest in somebody who can work very closely to build it with you and share it with others, because no one single person has the answer to everything in our industry. So this is the definition of BIC. I copy and pasted from the Building Smart website, and we all know this, but I want to share some preconceptions you might have about OpenBIM. So hopefully this diagram makes sense to most people. We have some traditional proprietary software on the left, something you might buy from a vendor. And then what happens is that you do all your work using the traditional proprietary data systems that were in the 1990s. Then you press an import or an export button, and then you get an IFC model. And this is not actually really using IFC. It's not really doing OpenBIM. You're still really doing this. You're still doing the outdated models. You were doing things in the 1990s. Instead, all you're doing is you're translating this traditional mindset, which is limited to a few disciplines, into OpenBIM. And what happens is that during that translation, you have a translation loss. This data that's lost, it becomes read-only. You've lost a lot of parametric information. And people can't trust it because only half the data comes through, and that half of the data is a tiny fraction of what IFC is capable of. So I call it translated OpenBIM. I don't call it real OpenBIM. It's not really using the capabilities of OpenBIM.
So what I want to introduce today is an alternative approach of native OpenBIM, using concepts like IFC natively. Don't import and export, just start with IFC. And it turns out it's possible, and I've shown some logos of some software which already does this today. And a lot of these software are still alpha prototypes. They're not yet fully mature as the software which has had decades to mature, but I think it opens up some possibilities, and I'd like to share them with you. So here's a picture of my living room I lived in a few years back. And it's something very interesting. There's a story behind this picture I'd like to share. This picture is not taken by a camera. This is a CG render of a 3D model. So here, for example, you can see this is how the 3D model actually looks. Except it's special because this 3D model is actually an IFC model. This is pure IFC, everything you see here, even down to the blades of grass and the leaves on the tree. The tree is IFC. You know, everything you see here is pure IFC. And most of the time, this is not what comes to mind when you think of BIM model. Most people's BIM models do not look like this. Why? Because we are limited by the tools. This tool was custom built to achieve this outcome and work with IFC directly. At the same time, this is not a regular CG render. This is not something you go to an architect or a CG artist and say, produce some marketing renders for me. This is a light simulation. It's a validated, photometrically correct light simulation. All of the colors and the light information you see are numbers which have been recorded in the appropriate BIM properties, which have been fed into a light simulator to produce this image. So if I just skim through some of these images, showing some of the details, you can see the true environment, just a series of numbers being baked into the image to produce these simulations. And here you can see the difference between a photograph and the IFC rendering. Here's another example. In this case, we have a point cloud. How many IFCs do you see with point clouds? Why is everything an extruded, perfectly parametrically correct thing? IFC, of course, is flexible with geometry. It allows point clouds, it allows meshes so for you to do dilapidation studies, as-built scans. Why can't we integrate the semantics? So this is a full IFC model, but it doesn't use regular geometry. The majority of it are point clouds. Here's drawings. Many people say you can't do drawings with IFC. That's obviously not true. So here's an example where this is a sample model taken from, provided by Autodesk, exported out to IFC. But once it's now in IFC, all of the annotation was added in pure IFC. And this is semantic information, like a smart tag or a smart grid. So it's not just old school drafting. It is dynamically extracted from the BIM information. Here are some more examples of drafting done in pure IFC. So there's no AutoCAD, there's no Autodesk, there's no Graphisoft, there's no Tekla, no Trimble, no 12D. None of this software was used. This is pure drawings taken from IFC. And there's even no DWG. These things are SVG, which means that these drawings can be viewed on any device, on your phone. And these 2D drawings, it's not just a rectangle, it knows. It is an element which has properties, which has relationships. It knows it's a wall which is connected to another wall which has a state, whether it's demolished or constructed and so on. A few more examples of that. IFC does structural simulation. Here's the simplest example of a beam under self-load. Here's a slightly more advanced examples. How many IFC viewers have you seen that show you the structural analytical model? I would say almost none of you have seen that, because that's not what these viewers show. They show you something that a regular 3D model viewer could show, but that's not what that's not the value in our industry. Here's a structural model developed by Aether Engineering, and this is, I guess it's the world's first online structural IFC viewer, showing the structural analytical model, where you can store things like load cases, load combinations, various forces, and all the boundary conditions. So here's a
slightly bigger model. Everything you see here is pure IFC, not imported from other software, not exported from other software. This is created directly in IFC. The simulation software, and there's something called Codaster. A couple more pictures of simulation. All of this, of course, is available to software developers. As we know, it's not just about building a tool. It's about empowering our industry, at least the digitally savvy aspects of a portion of our industry. The people in our offices, you know, the few people in our offices who know how to code or manipulate software in a pretty advanced way, the power users, they're able to write and script things. So here, for example, this is all computer generated with code. It's not visually modeled. Same with this. This is all written with code. The penetrations are done automatically, for example. Just as a simple conceptual model, here's another simple set of sketches which has been detected by a computer and turned into a set of semantically correct IFC walls. In this case, this is concept stage. Most people, they don't put concept stage and BIM together, but here is a 3D sketch. You can walk around this thing and see it in VR, for example, if you want. And this 3D sketch was converted into IFC. We have a mix of 3D, 2D, and single lines through space. So for example, here it is in Revit, and you can see there's even some things like here is completely 2D, or here there's just lines in space, and of course you can document. There's no reason why you can't, but everything you see here is valid IFC. It's schedulable, you can cost it, and there's semantics behind it. You can filter it and so on. Here's another example where you can generate a building. So these series of boxes represent the spatial topology of a building. And from that, you can divide it up, provide some semantics, and just in the semantics that you provide, it will then generate directly in IFC a building like this. So great for feasibility stage, for example, good for context design. Here's an example of it being cut. Slightly more complex buildings. You can generate entire towns in it, for example, of different styles. So here's an example of a cross-section through one of these. Again, all of this is done with 100% free software and also done directly in IFC. No imports, no exports. The WikiHouse. So the WikiHouse project does not use IFC, but it shares many of the cultures behind IFC. So the WikiHouse is a very interesting approach to design and construction. So imagine if you would do design and construction of a house the same way that you'd edit a Wikipedia article. It sounds crazy, but there are people who do this. And they design these buildings completely publicly, transparently online. Anybody can download the plans and sections and go and edit them. This one is using FreeCAD, for example, as a simple prototype. Similarly with open source ecology, all the blueprints you can download yourself, everything you need to build a village. And I think this one is I forget the numbers right now, but it's dirt cheap, this house, as a way of solving some of the social housing problems in the US. And here's an architectural studio who also works completely using open source tools. Now, these people use IFC to do all of their 3D detailing. They published it online. Anybody can go and see how all their details work. It's all in IFC. And they round trip it. It's not import-export. They round trip it. So anybody can edit it as a native file. There is no source Revit that's being shared here. You can work directly from the IFC. And so here is an example of a detail being edited in FreeCAD. And they have published these sort of specifications showing, here's how you do what we do. There you see them working online, doing some of their collaborative sessions. And one of the buildings that they've constructed recently, this might be already 1 or 2 years old, I'm not quite sure. And it's more, and here's some of the things which we don't talk too much in IFC. IFC does costing as well. So here's a very, very simplified set of cost schedule with some formulas and a breakdown associated with it. That's a schedule. We'll skip past that, not too interesting. Here we have a more detailed cost schedule. So you can put in the formulas that affect every single cost item within.
within it. So for example, you can see pump mix and waste and so on. And you can link that parametrically to all of your work breakdown structures as well. IFC could do all this 20 years ago, but nobody did it because they were restricted by the tools. But now we are seeing a new ecosystem of open source tools come. They now enable us to do this directly in IFC. Because in the past, you would have to use one set of design software for architects, one set of design software for engineers. The construction planners might not even look at any 3D models at all, or they look at 2D drawings and sketch things out elsewhere. You'd have a cost planning tool, a scheduling tool, and none of them would integrate. And there'd be a huge, like everything that IC talked about was not being achieved because we were stuck on these tools that every time we pressed import and export, we lost half our information. And that's if we're lucky. So what you see here is native IFC costing and scheduling. Here's a Gantt chart. BIM models aren't just 3D. This is a Gantt chart directly in IFC. IFC has all of the sequencing relationships, the finish to start relationships, the critical path analysis, the lag time, the work breakdown structure, all that, the float, the free float, all of that is stored and calculated in IFC. The constraints, as soon as possible, as late as possible, those constraints are all stored in IFC. Okay. I'm a little bit cautious of time, so I'm going to stop the show and tell now, and I'm going to go take a deeper dive into how native IFC works. And I guess before I show the live demonstration, I'd like to just describe what IFC actually is under the hood, conceptually, before I show it in front of you. And industry foundation classes, that's the full name of IFC. Each class describes a concept in our industry. And here are some examples of concepts. You know, what's a wall? What's a slab? What's a storing? What's a task? And you can think of these as a dictionary of nouns. And so every noun has an ISO standardized definition, kind of like a dictionary. And it also has a series of attributes. So for example, a wall will have a name and a description. And some of these attributes, such as contained in structure, can relate to another noun. And it's through these relationships of these nouns connecting to other nouns that you create sentences, such as, my wall is on level 1 of the building. And that's fundamentally how IFC works. You know, and collectively we call this the object model of IFC. And as we all know, it's got nothing to do with software, the format, or the programming language. It's also not based on a file. So people who say that you want to go fileless or serverless, go do it. IFC can do that. If you want to transfer JSON or XML, store it in the database, go do it. No problem. However, most people are still only using this. But if we want to move forward, we'll have to move past just transferring these .ifc files, but looking at more transactional exchanges through APIs or graph databases or relational databases to be able to do more advanced types of querying or integrate it with other data sources. And this is where our industry should look to, far beyond just, am I pressing the export button, am I pressing the import button, because that's the reality right now in the industry. That's what most people using IFC think are actually doing. They're just trying to really refine that import-export process when this is the valuable thing which our industry should be focusing on. Okay. I just also want to be aware that there may be some questions during this talk. I'm not sure, maybe if, Stefan, I'm not sure if you can hear me, if you can post some questions in the chat or if there's a mic later on, we'll have time for some questions as well. Yeah, definitely. So I'm right here in the event hall. If anyone have a question to ask, we can go for it, shoot, and Dion can help us with the answers. Okay, so now let's take a look at the live demonstration part of it. So this is the software
a software called Blender, and I've built an add-on for it called the Blenderbim add-on, which allows it to look at IFCs. So I've taken this sample model from Autodesk. This is an export, by the way, using this kind of traditional translated OpenBIM data. I hope everybody can see the screen. I've made it a bit larger, so hopefully the text is nice and big so people can see what's going on. And I want to just, sorry, what was that? Yeah, that's good. That's good. We can see it. Okay, fantastic. And I've got four things I want to show during this technical workshop. The first is, what are the first impressions when you load an IFC model? What do you look at? Then we'll look at producing a schedule, just some ways you can extract it. And then we'll then see, how do you actually create IFC from scratch, not importing, exporting? You know, what does it actually look like? And then we'll just end with a little bit of technical code, just for anybody in the audience who might have that type of software engineering background, to show you what's truly possible. Now, I just want to warn that everything I'm going to show you right now is alpha software. It's not yet mature, but it is also free software. So if anybody wants to get it, it's licensed, it's completely free. So there is no cost, and also forever, it will always be no cost. It is community built and shared by the community as well. So here's a 3D model that we're looking at, and that's great. And so far, we're not doing anything BIM, right? We're looking at 3D objects, and objects have names, and it has a shape and a color. But that's no different to looking at a model you might get in SketchUp, for example, or 3ds Max. It's no different to what the CG, the movie industry, is doing. So what makes this information special to our industry? What's the stuff that matters to the architects and engineers? So let's take a look. And one of the very first things I look at, even before I look at the model, is I look at the project. What's the project name, the site, the building? And that tells me whether the person who has given me this BIM data, you know, we spend years on projects, you hire BIM managers, BIM specialists, BIM coordination meetings, they spent years on it, and the project's handed over, and they give me this. And the question is, what's the name of the project? And I see here it's named project number, the site is default, and the building has no name at all. You know, that's not a very good first impression, and it shows that there's no culture of professionalism, of craftsmanship when it comes to our BIM data. If you take a look at the IT industry, the people who work on data warehouses, the people who talk about big data, a lot of that's to do with data cleaning at the end of the day. This is embarrassing. We should be doing a lot better as an industry. And this is not on any vendor or this is just a sample model. I'm just saying in general, this is something you need to look out for. It's a symptom that the data has not been vetted. Every IFC model has a schema version. The two big famous ones are 2x3 and 4, and 4.3 is coming out soon. Now, 2x3 is very, very old. It's decades old. It should not be used anymore for any modern project. So this model is an IFC 2x3 project. It should be an IFC 4 project by now. IFC 4 was released in 2018 and the first draft 2013 and then that 2018. We should not be spending 10 years just to adopt the new technology. It's too slow. Immediately when I see 2x3, I know that this model is not georeferenced. I can't tell where this model is on the world because IFC 2x3 cannot georeference things. If I go down to georeferencing, it tells me not georeference. I know that I cannot ask the simple question of show me all the concrete elements in the building, show me all the steel elements. Those sound like very basic, simple questions that you should be able to ask of any BIM model. But because we're doing 2x3, if I look at all the materials, everything is uncategorized. It's a mess. This is the truth of our industry that I want to expose. It's very good to talk about these things, but we have to be very aware and more critical about what the quality of data that we're actually producing. You cannot use any 2x3 model for any serious quantity takeoff job because IFC 2x3 does not define standardized quantities. If I look at any object, I might find some quantities, but these quantities are not standardized by Building Smart, they're by whatever the exporting software decide to put in. So how can you develop a cost planning workflow that is based off open BIM data if you're still on 2x3?
IFC2X3 has very poor capabilities on 4D and 5D. If you really want to integrate across disciplines, you cannot be running IFC2X3. Again, very, very simple things we should be looking at a model. Are all my walls called walls? And very often, they're not. So for example, if I go and say I want to search and color code things by their object type, we'll take all the spaces and hide them just so that it's easier to see. And what I'll do over here is I'll go and highlight all of the building element proxy elements. And these are all generic models, things where they aren't even given something so basic as a name. And you can see there's some pretty critical mechanical and services equipment being shown here that we cannot even identify. If you said, show me all of the mechanical fans and so on, you would actually be missing critical maintainable equipment. How can you use OpenBIM? How can you integrate it to facility management if we're getting this type of thing wrong? At the same time, the way we look at a building, it's not just here's a bunch of shapes. We also take a look at it into the types of equipment that we need to procure, as well as the types of construction that we need to go and hire trades to build or maintain. So you shouldn't just be looking at what you see in front of you. You should be looking at the library of types that are associated with it. So if I go and take a look at all of the wall types, every architect will present to you a series of wall type drawings. I will expect to see exactly what I see on their wall types drawings. So here's a list of all of the wall types being used in their project. This one has 2 layers in their wall. Now, this is probably not too bad, right? We see some parametric wall cross sections. By the way, most people don't even look at this when they see their 3D model, and that's a huge shame in our industry. But unfortunately, you can see there's no description for these walls, and the names are definitely not what an architect would ever use in standard construction documentation. So if I look at some other thing, like for example, a suite of air terminals, these suite of air terminals also may not, I mean, if you take a look, there's a lot of duplicates. Why are there this many? Like we're definitely not procuring this many of exactly the same dimension of an air terminal. And we don't even know if this is a grill or a register or a louver. This shows the true quality of OpenBIM that we're producing as an industry. And this is just a sample. I know every project is different, plus or minus, but in general. Here's another thing most people never ever look at. They just see a 3D model. We'll take a look at some systems. So we have a lot of disciplines. We have mechanical, electrical, hydraulics, fire. And so here's an example of a system. We'll isolate it, we'll zoom into it. And at the moment, it's just a series of boxes and tubes that are connected to one another. Let's go visualize the system connectivity graph. So what I'm doing here is I'm drawing a sort of 3D line diagram, which is demonstrating exactly where the flow, the distribution flow of the system is. And in this case, you can see through these kind of arrows, maybe it's a bit hard to see, but you can see we'll make that red, maybe make that a bit easier. You can see that there is actually this air, because it's a mechanical system, flowing out in this direction and out through these terminals. And this is good. This is fantastic. This is a sign of correct system topology, which means that now we can analyze things. We can figure things out like what's the circuit breaker in which distribution board that I need to flip if I want to go and maintain this part of the building. You know, this is the level of granularity that we need in our BIM models, and most people don't even look at this. Or most of the, and why do we do that? Not because it's not interesting to us, but simply because our tools restrict us. So we'll take a look at another one. Here's an example of a non-mechanical system. Again, we'll do the same quick exercise. So we'll quickly draw a line diagram and take a look at the arrows. And similarly, I'm not sure if you can see here, you can see the directionality, it's going up, and then it goes here, and maybe it's not so clear on the big screen, but in this case, the system is correct. So that's a great thing. So I guess what I wanted to demonstrate here is I wanted to kind of, in a very blunt way, show people that it is actually, the devil is in the details.
We should be caring about this type of thing and speaking very honestly and bluntly about what we're actually producing. And don't be afraid to say that actually, no, our tools are not good enough. We need IC viewers that show us the structural models, that show us the system topology, that show us our wall construction types, that show us our 4D systems. I'll quickly demonstrate a few other features. So for example, let's say we didn't want to view it visually and we wanted to go and get a schedule of every single construction type or equipment that we want to procure in our model. We'll quickly throw out two things, the IFC class as well as the name of the equipment. We'll export it out to a spreadsheet, load it in the spreadsheet, and here we are. There we go. So here, if I just sort that, is a CSV export of every single piece of equipment in the building. And immediately you can see that this building is made out of, well, approximately 900 pieces, types of equipment that you'll need to procure. But immediately looking at it, you'll see that it's not quite right. You know, we see, what do I see here? There's 17 of the identical type of air terminal. So this data cannot be trusted. There's this thing called standard, which is definitely not enough. This generic model, what is this? Is it a light fixture? Maybe, maybe not. There's a lot of unknowns happening here. And so with free software, which lets you actually look at these things and inspect this in a lot more granularity, we can start to fix these. So for example, I can go, I know that this is actually not because the person modeling this purposely copy and pasted the same type of terminal to give an incorrect asset register or equipment schedule 17 times. It's actually a bug. It's a bug in the software that has not been fixed for years and years and years, and there's nothing we can do about it until we take control of our own tools. So here's one example of such a patch that we can run. So I can run a special type of fix called merge duplicate types, which looks for this type of error, and I can go and run that model and run the patch. Now, if I load it up, this is what I get. You can see a much, much cleaner set of equipment that we can now more usefully use in various workflows. And you will know what those workflows are. You know the type of operations, costing, or scheduling, or sustainability requirements that your business has. You know the value of clean data. Okay, so we just spent a bit of time looking at some existing models. I want to demonstrate what authoring IFC natively looks like. And again, all this is off of software. So imagine we started from scratch. We didn't press the import or export button. What I'm going to do now is I'm going to load a demo library. And this effectively is a completely blank IFC model. I just have a few types pre-created for me. And I could grab this from any type library. It doesn't really matter. But effectively, I start up from scratch. And many people don't even realize that you can work directly in IFC. So here, for example, I've got a series of 4 walls in my type library. Let's pick, let's draw a wall. Done. I now have a wall. Let's make that wall 4 meters long, for example. Now I have a wall that's 4 meters long, or I can extend it to a particular point. Let's continue drawing a few more walls, and let's join those walls together. And so if I take these 2 walls, I can join them. And this is not just having a box that's overlapping with another box. IFC actually parametrically knows that this is a wall which is this thick and it has 1 layer of a certain material. This is a demonstration, so the material is called unknown. It knows that that wall has a parametric connection at the end, and this wall has a parametric connection at 2 sides, one at its start, one at its end, and at its start it has the greater priority. So its construction materials must overlap the other wall at its junction. This is the type of rich parametric stuff that was available in IFC 2x3 more than a decade ago, and none of us have been using this type of functionality. So let's just draw a couple more walls, just let's say a simple shape. Okay. Fantastic. And all of these walls together actually form a connected graph
which can be used for topological analysis. So here's an example of the 2D representation of the walls that are being connected. And because they understand they're being connected, it means that if I change their wall type, and this sounds like basics, you can see that the thickness of the walls have changed from being a thin wall to a thick wall. And this is basics, but I just want to share that there's all this rich parametric information being stored in IFC that is not being taken advantage of. So I'll quickly throw in a couple of things. So let's throw in a door, maybe not two doors. Let's put in a window. And let's draw in a slab as well. So slabs are also parametric. So slabs, for example, are defined based off a profile. So we can go take that profile. Here I am editing it in 3D. Okay, let's maybe cut that twice. Snap, oops. Oops. Great, now I have a slab. And of course, just to finish this off, let's take and put a cute little rabbit in the middle of the room. And now let's create a drawing for it. And so let's create a new drawing on this story. We'll go and zoom in to our drawing because it's a little bit small. Great, and just to shake things up, let's go and add a couple of dimensions. So everything you see here, again, is pure native IFC. And let's go create that drawing. So there you go. We have a nice little drawing with a bunny and some dimensions. So that's all fine. And I just want to demonstrate to you that everything here is actually IFC. So for example, all of this has an IFC slab. It's got global ID, has type relationships. For those of you who know how IFC works under the hood, here's an inspection of every single attribute, inverse attribute, and inverse reference. And you can also access this via code. We're just finishing off now. So I just want to show some, if you're not interested in code, you can turn off now. This might look a little scary. Don't worry about it. So what I'm doing is I'm getting the active IFC database from our session over here. So watch, now I can go and get my project information. So here is our project, and this is the name of the project. I can say for wall type in, so for, let's create a schedule of all my wall types. And in fact, let's go and print out the name of each wall type. There are 4 wall types. 50 millimeter thick, 100 millimeter, 200, and 300. And you can see in just 2 lines of code just how easy and quick it is. So let's imagine we want to do something just a little bit more. And this is not sped up or anything. Of course, I planned out what I was going to type, but. So in your free time, you are a 10x developer. I don't know what, yeah, I don't know, maybe. This free software is built by a community of over 100, right now we're at 130 contributors. And these are not big vendors. These are just people like you and me, those people in the office who are just, who kind of like this type of stuff. So what I'm doing over here is, let's say I want to add a load-bearing property to all these walls. I want to say that, okay, for every single type of wall construction, let's add a new property. We'll add a new set of properties, so we'll call that here. And we'll go and pset, sorry, typing and coding. And we'll set a load bearing, and let's say this is all load bearing, so set it all to true. It doesn't really matter. And done. So in 1, 2, 3, 4 lines of code, now in theory, if this all worked, I should be able to see that there we are. All my walls now have a load bearing property. Of course, my slab doesn't, but my wall does. And just to further demonstrate it, what I've also done is, here is a little script, and it's only 30 lines of code. It's not complicated at all. And what this code does is it will actually generate a construction schedule, just made up, of course. This is just an example of all the elements in our building. So I'll just press run, there it goes, it's run, it's finished, it's done. And now I can go and load up
scheduling. So here's a work schedule, all again in native IFC, right? Many IFC viewers, they will never show you the 2D view. They won't show you documents. They won't show you work schedules. So this one will show it all to you. So here's the work schedule found in it. It's already had a critical path analysis done. So here is the Gantt chart of the model that I just drew. You know, here's constructing wall. That's the rabbit I drew. The rabbit gets comes in first, and then we have a few walls being built. And of course, we build the slab last because this is just a random example. Don't build using this. This is and you're working on the weekends. But I think but it gives a demonstration. Your rabbit is underground. Yes, my rabbit is now underground. Correct. So you know, let's go and set a quick schedule over here, and let's go and visualize this as an animation. And so let's go and say let's visualize those dates, and let's turn on the timeline view so we can see our animator. And let's see over here. Okay, fantastic. Great. So these are the dates, and you can see my walls being, there's the rabbit coming in, and then of course the slab will come in last, and my rabbit will be very unhappy. Or maybe the rabbit is happy, right? Maybe the building is built. So I think we lost you a little bit. I know I jumped in a lot of places today, and I talked about some things, some technical things. Right. Did you miss that animation of the rabbit? No, the animation we got. Anyway, sorry, I don't know how the connection is. Okay. All right, well, look, I'll stop here. I know I jumped around a bit, but I really wanted to kind of expose some of the things that are being done or can be done with IFC. They pretend we're doing it well, but we're actually not doing it that well. So I hope that's been something interesting, and I hope there are lots of questions. I probably won't be awake to answer them all, but I'll try my best. It's 9 o'clock, something like that, in Australia? Yes, it's 9:30. Thank you so much for staying late. I have only one last favor to ask. I've just sent you an email on your email Think Moult, I think, with an IFC model. I just exported it. Can you please check you got that email? I did, yeah. Awesome. So last night at the gala we presented Jack, our pumpkin, because it's Halloween, it's coming soon. We created, let's say, like a mascot for BIMcon. And yep. I just, as you were talking, I just exported it from Revit, and I exported it pretty quickly. So what I want you to do is just inspect it and tell me everything I did wrong and every kind of information that I missed when exporting this IFC. Because you've also been part of the jury, which thank you again for that. And we can now see you at work inspecting an IFC model and just to see what went wrong, let's say, or what information is missing there. Fantastic. Oh, this will be fun. Never expected this. Okay, well, yeah, we have a pumpkin. Again, very first thing I look at, and it doesn't matter what it is, I look at the project name, 256. What does 256 mean? Don't know. Default is obviously not quite right. Jack Pumpkin is excellent, and 2 stories is also fantastic. Let's check out the first story. Oh, that's not quite right, is it? First problem. What's going on there? There we go. That's the first problem. So the stories don't really mean anything. Of course, using the American way of naming the stories is another penalty. We use ground floor here in Australia, but that's okay. I'm just having some fun. We also we use parterre for ground floor, so I know what you're saying. Yes, just having some fun here. This is IFC4. Great thing. Reference view, yeah, okay, fine. I would prefer design transfer view. Don't be fooled by the certification, just because certification has been taking 10 years. You know, it takes forever. But you actually lose a lot of information in reference view. Here are all the currently undefined objects. This would be part of your site object. It actually looks as though your site, if I take a look at your site,
has no geometry, whereas this should be actually part of your site. So that's the first issue. These things, I think, is a geographic element in IFC4, so they can actually be classified. Again, this is definitely, of course, the wrong class for it. We can also check the systems. We've got some ducts, so let's take a look at the systems. No, don't do that. No, we've got some systems. So we got a sanitary system. Oh, of course, we do have a sanitary system. You know, probably not named. Like, it's a bit strange how that system just stops here. It's not quite, you know, what you intended probably. These systems should be hierarchical, but they're not. So that would be other, of course, is a fantastic name for a system. We can take a look at the material. So let's see what the pumpkin, the assembly we have for the pumpkin is made out of. We have a one type for it. We have some meaningless properties, no quantities, so we can't quantify anything. I can tell you an interesting story about the pumpkin. So, of course, we didn't model this guy. We found it on something like 3D Warehouse, and it was actually an FBX file, I think. And it was part of a bigger model with more pumpkins that were placed on some pallets and whatever. We just got one of those. But the interesting part is, even though we exported it from FBX using another software into IFC and imported it into Revit and then exported it again in IFC, if you click it in Revit, you still have Jack as an IFC name. So that's why it's called Jack. Because we found, we found in the IFC name property, we found Jack there. That was all it had. So that's why we called him Jack. In fact, speaking of names, we should be able to see who worked on this, because IFC can track all of that. So if we take a look at the project setup, we'll see who's responsible. Stefan, it's you. Yeah. You're part of BIMtech. There you go. Of course, Autodesk, this is the Revit version you used. There's a number of bugs. Okay, no, let's not talk about this type of thing and this type of topic. So, thank you. So we'll stop there. But ideally, you should be using the later one, because there's been a lot of upgrades, and they've done a great job, I have to say, especially in the later versions. There's been a significant number of fixes. So let's take a look at these things over here. We'll take a look at our structural profiles. We'll look at some new things. So there's there's Uniformat. This is an issue. I think by default, almost 100% of Revit projects out there have Uniformat. They can't disable it. It's just there, even if you don't use Uniformat in Romania. There's no constraints. You don't have any documents, which is a shame. But let's take a look at, more interestingly, the profiles being used, because typically, structurally, you'd have a list of all your cross-sectional profiles, and you'd also have, here we are. So we got 46 profiles being used. Okay, some of them are named well. That's great, fantastic. And so hopefully some of these will actually be parametric profiles. If we take a look at our column types, we should see, nope, this is not a parametric profile. Unfortunately, that means this column is always going to be this tall. So I'm just adding this column here. And you can see that the column is just a completely fixed height. So this is not a parametric profile. There is no parametric layer profile usage. It doesn't tell me whether it's aligned on the top or the bottom axis. It doesn't tell me the depth of it. And in fact, let's take a look at the geometry type of it. And I'm jumping around here. It is an extrusion. Okay, that's a good start. But ideally, we should have parameters for the web thickness, the flange thickness, the toe radius, and so on. We'll take a look at some of your exhaust grills. Maybe you have some parametric beams. No, all these beams are not parametric, so that's also a bit of an unfortunate thing with the reference view. You lose a huge amount of this really useful information. Okay, maybe we won't go overboard over here. There's a lot to take a look at. Maybe some materials. These are, again, this is not categorized right, so it's just under materials. It would be great if we could actually see under here. We would see, for example, this would be under steel, and then you're mixing in concrete. So you have one category for steel, one category for concrete. This unnamed one is a bit strange. Let's see what's using your unnamed materials. Dion, I think this drives home perfectly the point that if you do a default export from a BIM authoring tool, in this case Revit, and you don't check all of these parameters that are categorized or use just a default set of settings, this is what you get in the end. If you open it in another
software to visualize it, you will have all this missing information. And I think this is a very important topic to discuss, because Tomi was earlier on stage and he said something about software certification. In reality, so the IFC is a standard, but all the big software vendors need to have exporters that interrogate their model, their native model, and insert all those parameters correctly in the IFC classes. So basically that's what I understand is software classification. So with every new IFC version, IFC schema, all of these big software vendors need to have their exporters up to date, as user-friendly as possible, as user-intuitive as possible, and as transparent, because most of the problems are coming also from this point of view. And of course, as Tomi said, usually it's about the people that use those. So we really need education. We need to explain to professionals what they need to look out for, and don't make the same mistakes as I did here, exporting this bad, very bad IFC model. But I hope you can excuse me, because I modeled it in 20 minutes a few nights ago. This is just having fun. Yeah, exactly. But you're absolutely right. I think the point here is that if you rely on any translated IFC from traditional workflows, if you just let what happens out of the box by the vendors, it's almost guaranteed to be wrong, because it's a translation process. They aren't using IFC. You're not using IFC. You're using something else and hoping that the online translation is correct, and it's never going to be correct. You can make it less incorrect, slightly more correct, by playing with all the settings, by creating overrides, but it will still not be 100% correct. And even if you do get it 99% correct by investing countless hours, it will still only be a tiny fraction of what IFC is capable of. Because, for example, let's say you're using an architect's tool, like ArchiCAD, it's an architect's tool. And I'm not picking on ArchiCAD, I'm not picking on Revit, I'm just saying it's an architect's tool. It only does architecture. You're never going to be able to properly, natively integrate with structural analysis tools, because it's just an architect's tool. You're never going to be able to integrate with the cost planning or immediately do the scheduling like I just showed you, right? In 30 lines of code, I was able to do scheduling directly in the same database. You're missing out on all of that because your tool was designed in the 1990s and the tool is only marketed at one discipline, at one or two phases in the entire project lifecycle. And we have to move away from that. We can't keep on buying products that only has this narrow view of the industry of one or two, if you're lucky, 3 disciplines, and maybe 1 or 2 project phases. We have to think long term. And right now, if your digital strategy to integrate, to gain insight, and control, remove, rework, and get better design decisions across the life cycle is to press import and export, that's not a very good strategy. We need to think more than that, and IFC is the best our industry has agreed to work together over decades of people trying to solve this problem together. Us, not vendors trying to sell us products, us as industry professionals. We need to be part of this journey together. What you've seen here is the effect of 130 volunteers in their spare time. If we all did our bit to change the industry and figure out what's our future built environment, where are the true integrations? Imagine if every project there was no translation. You never pressed the export. You always knew there was going to be an IFC site and the fire rating in the same spot every time, no matter where you are in the world, because of a building smart regulated dictionary that we all follow and ISO standards in all of our contracts. This is what we truly mean by this, the big data, doing open BIM.
Yeah. If anybody tells you they're doing Open BIM right now, they're not doing Open BIM. They're still doing traditional BIM. They're just exporting to Open BIM. One of the, as you've told me a few days ago when we talked on the last call, one of the ways you can measure the health of an industry, especially in the, let's say, in the digital space, is the existence and the level of use of open tools, right? Open standards. And I think you've given a very good example regarding game engines that are available for free to use and develop games on these. So the fact that this exists right now probably won't mean immediately that BIM authoring tools will just disappear overnight, because the reality is there are so many millions probably of trained professionals that use one of these tools at this point. But Correct. What it will do is just make them improve faster, create competition. Much, much faster, correct. Yeah. So that's a very important thing to point out. And of course, not everybody is ready to jump in the code, the ID editor of the code, and start typing code. But the fact that this exists and is even in alpha version, it's just amazing, and it's very important for us to understand this. Absolutely. Our industry is behind other industries. The IT industry is, of course, at the front because everybody in the IT industry is trained to build software tools, right? It comes with the profession. And in the IT industry, their entire infrastructure is built upon open source software. I mean, if you look at the internet, the reason the internet exists today is because the HTTP protocol, the transfer protocol to transmit and synchronize data across so many platforms, is decentralized and an open protocol that everybody can build for. That's why we have many browsers, and the language of a website, which is HTML, CSS, JavaScript, will be reliable no matter what web browser you're using, no matter what device you're using, and it's developed by a consortium. IFC is like the HTML language of our industry. And imagine if your web browser had to download HTML, then convert it into, Google Chrome HTML, and then Firefox had to convert it into Firefox HTML. It would, of course, half the websites would break. It's ridiculous that this is the way that we're collaborating with imports and exports. If we looked at IFC instead as a native language, a native digital language, we still got a lot of work to do on the protocol side, the HTTP, but at least we have been evolving this language that we can all agree to speak with natively in the future. And I think that's what we have to start trending towards, because that's what our future industry will expect. I think any newcomer, especially as we introduce code and programming earlier and earlier in our courses, education systems, every single discipline is becoming more digitally empowered. They will come to expect this. They will say, all right, I'm not going to reinvent the parametric beam generator. Tell me what it says in the standard. Okay, sorry. I'm probably overboard and pushing the schedule back. No problem. Let's just give a round of applause for Dion. We are getting some quick questions because we are definitely late. And please, anyone, if you want to ask Dion something, anything? Yeah. It's not actually a question, it's more of a request. Any chance you could put together in 5 minutes a coding starter pack, let's say, and send it to Stefan?
because what I saw, I was very impressed about what I saw, and it's very useful to have at least a bit of code that we can see how it runs and then start learning from it and seeing exactly what functions function how. So okay. So there you go. I'll put it in the chat. I'll send it to Stefan later. So there's an installation, a Hello World disk that tells you a little bit about IFC. It tells you this is the crash course, telling you various things. They also have some code examples, how to do various things, that you might expect. And then, of course, geometry processing is its own topic in itself because it's pretty tricky. And there's also a big Python API reference. So anything you want to do, like you want to remove a Boolean, map a representation, add georeferencing, add a group, create grid axis. It's got several hundred API functions here. There's also a C++ API function if you want to use C++. But of course, if you don't want to use this at all, you want to use IFC.js, they also have something available, I'm pretty sure. I can't link to it right now. I'm sorry, I'll embarrass myself. I'm the wrong person to ask. But there's also libraries for Perl, JavaScript. I think there's one in Java. This is Python and C++. There's XBIM for C#. So no matter what language, what operating system you use, there's something for you. Okay, perfect. Thank you very much. Yeah, Tomi Henttinen here. Just a comment. You said that if you take the authoring tools right under, the problem is that the people are taking the authoring tools, the design tools out of the box and start using, and then the results are not expected, and they are not according to the standard. I actually challenge that a bit because if you take the authoring tool right from the box and you use it properly like the vendor has meant it to be used, I think that you get quite good results in IFC terms. So the real problem, yeah, there could be some issues, I don't disagree on that, but the real problem, to be honest, is humans. People, the designers, we are so clever that we just kind of skip the guidelines, we skip the documentation, the manuals, and we just try to invent the best we can. And of course, if you are inventing your own property sets and properties and whatever, the result is not according to IFC standard. That's what you can expect then. So the software vendors are blamed so many times. So I think that they are not the only ones that should be blamed. That's all. Absolutely, and I agree with you. I think, and at the very big, yeah, you're right. I should stress that more. You're absolutely correct. The problem is a cultural issue in our industry. We just don't care. Like the problems which I showed you there, like the project being sorted, that's not a problem with the vendor. That's just pure laziness on, in this case. That's me. That's Stefan. Yeah, correct. So I mean, I'm not blaming the software vendor at all. I'm just saying that, yeah, I'm blaming Stefan, of course. That's all I'm blaming. Well, what I'm saying here is that we have a cultural issue. And that's why I went through that exercise going through the model, not to blame a vendor, but to blame ourselves, to show that we do not care. And you're right, if you do use the software correctly, you can fix, a good number of those issues. You can fix 90% of those issues. There'll still be 10% of issues which you can't fix, and some of the software it's either 10% to 40%, it depends. But that doesn't matter. We're getting there. There was a time when this was not possible at all. So it's improving every single time, and that's a good thing. But even if you fixed 100%, you're still not using the full capabilities of IFC because that software is still limited in its scope to an import and export of a few phases and a few disciplines. So,
and that's okay right now because we're still very digitally immature as an industry. We're so digitally immature, we're still solving the basic problems like naming our project. But if you think long term, that's something we do want to, it's not for all of us, but especially I think the people attending this meeting, it is for you because you're attending this Building Smart meeting because you believe in that long-term vision of a shared digital language. And that's what we've got to start trending towards. Awesome. Well, on that bombshell, I thank you, Dion, for your intervention. It was just an awesome keynote, and hope to see you sometime in Europe. Anywhere in Europe, if you come to any kind of BIM conference, maybe I'm really happy to meet you in person and chat more about our industry problems. Thank you, Dion. Thank you so much for inviting me. Thanks so much for the opportunity to have a chat. And so sorry if it came through as a very nitpicky, detailed technical discussion there, but maybe it was also needed. I don't know. I can't see any of your faces. I'm just in my living room with my. We definitely needed that. That was the whole point. Okay. Well, have a good night and have a great weekend. See you then. You too. Bye bye. Bye bye. Desigur, suntem în întârziere. Vă propun să mergem să luăm prânzul și după prânz să ne întoarcem cu ultimele două prezentări înainte de grupurile de lucru. Rugămintea este să ne întoarcem cam în aproximativ o oră așa, și când zic aproximativ într-o oră, și să continuăm cu a doua parte a zilei. Mulțumesc! Presentation in English, so I hope you don't mind. Hello everyone, my name is Lucian Ungureanu. I'm Innovation Manager at Splendid Development. You're going to find out a little bit more about what we are doing at Splendid Development from the perspective of design automation to support the life cycle of design projects. And I'm going to introduce also the idea of the design life cycle a little bit. Before going into details, I just want to introduce myself a little bit. I'm not going to read everything there. I'm currently Innovation Manager at Splendid Development since April this year. And I'm in charge of developing the strategy for innovating, for bringing new technologies, or making the project successful. Besides that, I'm also in charge of the BIM implementation as well. Before that, I worked on a small software company in Berlin. That was kind of a in Berlin. That was a part-time job as a technical lead, but I also been working 5.5 years at TU Berlin as a research assistant, being involved in a lot of cool projects. And before that, I worked as BIM manager and structural engineer with Arcadis. That will be around 4.5 years. And I graduated from Gheorghe Saki Technical University from Iași. Just a little bit more about myself on the other side of the screen. On the academic side, I'm still active as a reviewer for different top journals in the field, especially everything what is related to informatics in engineering, let's say. I was also guest editor for 2 special issues in Advanced Engineering Informatics. And as hobbies, I like reading, mainly science fiction, because it probably gives you a little bit an idea of the things that could be in the future. I like cooking, hacking, and hiking. About Splendid Development, about the overview, we're going to talk a little bit about the company, our services, our project briefly, and then we're going to spend most of the time on design automation.
with relation to what we are doing or what we've done in our projects. At Plain Development, we focus on customer experience. So we all know that customer basically drives the requirements on all the projects, right? If the client wants you to implement an ISO standard or any other standard, then you have to do it, right? At our core, it's building information modeling, BIM. We are a team of more than 40 people, specialized on, let's say, different directions. You'll see also the services, but we all are well versed in BIM, processes and technologies and so forth. We are also those that missed the presentation yesterday evening from the awards. We are certified for the implementation of ISO 19650 standard. So you all heard these days about the standard. So it has to do with BIM. So we are a certified company. About our services, we focus on roads and utility design, structural design and engineering, architectural engineering, design automation and databases, and visualization. It's worth saying that design automation and database basically are applicable to all the other ones. So when we start a new project, we want to see what can we automate, what can we improve in terms of processes. It's also depending on the project specific. So that's why you'll see further more examples of design automation that are specific to our projects, the projects we worked on. This is just a kind of a gallery of some of our projects. You will see in the future slides some other examples of the projects. Most of our projects, we worked on the infrastructure, especially in collaboration with Sweco Belgium. So most of our projects are from Belgium on the infrastructure. You can see Steenburgerbrug is the award-winning, now we can call it, project since yesterday, and some other infrastructure-related projects. So I'm not going to spend too much time on that. If you want to get to know, if you want to know more about this project, just let me know so we can have a chat. Design automation, it's at the core of our processes, right? So we know that one of the pillars of BIM is technology, and we all know that technology fails us quite often when we try to do some things. We do work with Autodesk products, and it was saying that, for example, the structural disciplines working with Revit and trying to do a bridge in Revit or a tunnel or any kind of an infrastructure object in Revit, those who try to do it, even trying to do only the roads around the building you're designing, they know that there are quite a lot of limitations, right? So design automation helps us to automate some of the tedious and boring tasks on the projects. Of course, I'm not going to define what I mean by design automation. I'm just going to put this slide here saying what is the promise of design automation. So there are different directions. So we're talking about consistent engineering, accurate production data, reduction of time, and so forth. So basically, that will be defining the challenges addressed by the automation. But in the end, it's all about people. It's all about helping people be more productive, be more happy when they work on a project, because having to do on a daily basis some tedious, boring tasks, it doesn't make people happy, right? So putting a little bit of design automation that where is possible actually helps break that barrier, and of course in the end people are happy that they managed to do something that is amazing and they never thought that is possible in Revit. About design life cycle, so I put it like a stair. Usually
let's say in Romania, in some projects, maybe this is also applicable, but you start from the conceptual design, preliminary design, design and detailed design. And this is a structure that can vary from country to country. Let's say that it's mainly, let's say, related to or specific to the projects in Belgium. Of course, I've seen projects with more design phases, but in the end, it's about, with each step, what we are going to do with the information. So I put there as main uses for the BIM models, community information, permitting, construction, and operation. So that will be, let's say, some of the aspects I'm going to talk about during this second part of the presentation. So we start with the conceptual design. I think, I'm not sure how many of you are familiar with the generative design approaches. Few of you, right? It's basically a cool way to explore the design space, right? It's a cool way because you can do complex things very easily in a programmatic way. Of course, you need to embed a lot of engineering knowledge when you create these models. But it also gives you the opportunity to reach or move towards some kind of optimal solution, right? And while here we are actually looking only at one model that it's mainly a little bit parametrical, we can call it now. In the conceptual phase, it's very easy to implement some generative design things that will generate you thousands of alternatives. And then if you set up the right metrics to measure the performance of your design, then you basically move away from this like 2 concept, 3 concept that is basically happening on the market currently. And of course, because you want to have some kind of a progressive development of the models, right? So you have also the possibility to translate the conceptual design into a BIM model. So then you can bring in further detailing further and so forth. You can use it also for community communication, right? So when I say in community communication, there can be different parties that are interested on that project. It can be the public, the people living in the area, the people that are going to use that specific product. It can be the final client that doesn't have too much technical knowledge, but they want to have it from the perspective of how it looks and how it feels, the design, for example. And of course, moving towards the preliminary design. So I put together, talking on the same time about pre-design and design, the 2 phases, because in some of the cases you kind of have similar workflows. Is keep increasing the level of detail, level of information, keep adding more stuff to your model. And this is kind of a typical project for typical workflow for an infrastructure project. In this case, it's about a tunnel, but for what we call linear structures, it's a workflow that it's used and reused on different projects, for example. Right, so we have here the tools moving from the road, model, having this link with the civil structure in Revit, putting a lot of, using a lot of Dynamo or C# or Python to create some scripts and some automation routines and so forth. So in that case, we're developing house, probably, I hope it's visible, but it's a toolbar. We have most of the people working in Revit in our organization. They have this toolbar that they can use some routines, some tools, some scripts that we developed, and this is being developed continuously. Like I said, with each new project, if we identify an opportunity to implement some automation, then that will be added to this bar in Revit.
On the other side, we also have similar for Civil 3D, different tools that will help people working on Civil 3D models to be more productive or to eliminate some of the pain points they have when working with Civil 3D. I think I have to point there, right? Okay. Also in the pre-design, and one of the main things you want to do is actually make sure that your models have the right quality before delivery. We all know that according to the standard, you have gateways when actually sharing the information for different purposes. So in this case, one of the tedious tasks, and people working on the field, they know that they are mainly using checklists, but all these checklists can be actually implemented in a nice application that will actually allow you to check, for example, if the models are compliant with the project requirement, with the information requirement provided by the client, project standards. So we are talking here about templates and some other things that we all know a template encapsulates some of the requirements that are defined on that project. We're moving towards the community information, for example, and this is another application that people can use to get access to see how the project will look like. It's developed in-house. I don't think you'll have access to click on that link and see, because I think it's you need a user to log in. But yesterday in the evening, I presented this application where you can actually walk through and have this gamification perspective when looking at the project. This is more on the map. You have some points of interest. You can see images, you can see videos, you can download images, videos, and maybe share them with your friends on media and saying, hey, look how my area is going to look when the project is going to be finished, right? So this is one of the biggest projects we are currently working on, and it's a segment of the Ring of Antwerp. So they have a ring of highway, so they are going to close it, and there are a lot of tunnels and some other parts of the project. Permitting, we talked today about permitting, and on the same project we are involved also on preparation of the documentation for the permitting. And while people complain that in Romania they are behind in terms of reaching that level of digital building permitting, that's also the case in other countries like Belgium. Of course, you submit the documentation on the platform, but you still have to submit PDFs. You still have clear requirements on how to create those PDFs. They give you some kind of templates so that you achieve a certain visual look of these drawings, put in focus some information, and in background some other information. And this will be kind of a typical workflow of the preparing the permitting documentation, for example, starting from the design models, Revit and Civil 3D. You have to extract or export to DWG. That will actually be XREFs, and then you have to compile those XREFs from different plans to create the documentation or the drawings for the permitting. So for that, we developed an application, or based on that workflow, one of the applications is making use of batch processing. You don't want to have someone opening each drawing and checking if the layers are the right one to use. So we are using design automation from Autodesk Forge, and we automatically check if the layers are according to the template, for example. And you can just click, do the setup, click check, go home, spend time with your kid, or have a beer with the friends, come back in the morning and you get the report for each file. Then for each file you of course
have another set of scripts that people can make use of them, like isolating what we call the corrupted layers, seeing what kind of elements are not on the right layers, also doing some kind of, once you have the mapping between the layers that you have in the file and the layers that are supposed to be according to the template, that you can actually run again a script and those will be changed, and then you have to decide the remaining ones what to do with them, for example. But that saves a lot of time in terms of production. Construction 4D, and this will usually be kind of a typical 4D simulation you get out from Synchro or from Navis or from other 4D tools that are out there on the market, right? There is a nice video, right? This is a rendering, it's to look nice, right? But in the end, you end up with a video, right? So what do you do with a video when we talk about project control, for example, right? You want to get some more information out of these models, so that will be the base for your decision making during this phase, right? If you have a lean planning approach, right? So you want to do it on the short term, right? So look ahead on the short term and then do the orders, prepare the site and so forth. And we investigated based on the project requirements. This is from the bridge from Belgium. So based on the client requirements, based on what they actually wanted to do with these models, we kind of integrated 4D and 5D so that they can have this tool to support their decision making. So you can have the 3D view, you can have the materials, quantities and cost, and then you can have the timeline, and you can see also different beneficiaries. Beneficiaries will be the one paying for the project, in what phase they will have to put money on the table, for example. And then you can actually, with this application, right, so you can actually look and see what's coming next, right, so you can take it per weeks. So this top slider I'm clicking and say, okay, in that week I'm going to start with the cross girders, in the other week I'm going to have the deck already, and so forth, right? So you can do a better planning with that and better project control. So that will be, from my side, a little bit of perspective on design automation and what we are doing on different projects. I will let the video run, but if you have any questions, feel free to ask. Mulțumim, Lucian. Și tu ai? Da, am și eu, scuze. Aveai și tu? Desigur. Go for it. Am crezut că vrei să la Aș vrea să te întreb, din punctul tău de vedere, care ar fi prioritățile, ce ar trebui să se întâmple ca modul vostru de proiectare să se apropie sau să devină compatibil cu piața din România? Pentru că înțeleg că proiectele voastre cu precădere sunt în Belgia, în... Da, Belgia, Franța și în principiu infrastructură, of course, bineînțeles. Majoritatea colegilor sunt ingineri pe diferite direcții, bineînțeles. Ducem lipsă de personal, adică în sensul a găsi personal educat, de aceea facem in-house training, încercăm să colaborăm cu Universitatea din Iași ca să pregătim viitorii colegi, ca să zicem așa, dar în principiu una din principalele, să zicem, unul din principalele puncte care trebuie să se întâmple este ca cei care dezvoltă sau clientul să ceară implementarea BIM pe proiect. Apoi, din punct de vedere al tranziției spre design automation, noua generație este foarte conectată cu tehnologia și sunt foarte bucuroși când li se dă să facă ceva care să automatizeze chestii pe proiect. Bineînțeles, este necesară și
cunoștințe de programare sau cel puțin pasiune în direcția respectivă. Cred că partea de programare ar putea face parte din curicula viitorilor ingineri, să zicem, dar din punct de vedere al BIM-ului, da, trebuie să fie cerut pe piață, sau companiile care lucrează pe piața din România să meargă să vândă clienților BIM-ul și să le explice, să educe. Așa am început noi la începuturilor 2013-2014. Trebuia să mergi la client, aveai un pitch deck, le explicai care sunt beneficiile, le explicai de ce ar fi benefic pentru ei, îi educai într-un fel. Și apoi ei, când văd beneficiile, o să-l ceară. Acum sunt multe proiecte, mulți clienți în Belgia care cer ca proiectul să fie dezvoltat folosind toate procesele și conceptele BIM. Mulțumesc! Cu plăcere! Era un follow-up question exact pe subiectul clienților, unde găsești clienții ăștia. Acum, întrebarea este dacă credeți că ați putea să ne ajutați să facem un ghid pentru cei care vor să ducă la acești posibili clienți acest ghid pe care ei să-l arate. Adică să găsim un material cu exemple reale, uite, cu proiectele și cu clienți care au trecut prin chestia asta și poate să dea un testimony, să spună, da, am economisit 10%, am economisit 15, 20, 30% și care să poate fi aplicat pe piața din România. Crezi că ar fi o idee bună? Noi putem contribui, dar cred că și cei de pe piața din România ar trebui încetul cu încetul să-și creeze use case-urile lor, să-și creeze poveștile de succes, pentru că în momentul, una din principalele probleme cu oamenii este că le este frică să fie ei cei care fac primul pas. Și atunci, în momentul în care mergi cu o poveste de succes la ei, success story, atunci le arăți că se poate, ei capătă încredere și apoi, noaptea, când se duc la somn, poate că visează cum ar putea fi și pe proiectele lor. Dar, într-adevăr, cred că comunitatea ar putea crea, să zicem, o astfel de, nu știu, prezentare, pitch deck, dar cred că diferă de la companie la companie, știi? Cred că fiecare companie ar trebui să facă efortul ăsta, să-și creeze poveștile lor de succes. Bineînțeles, la început trebuie să se facă toată investiția asta cu buget propriu, ca să-ți creezi povestea asta de succes. Poți să iei un client fidel, de exemplu, și să spui, ne-am hotărât să lucrăm așa pe proiectul ăsta următor care urmează să-l începem, așa, nu te va costa în plus, dar vrem ca tu la final să vezi beneficiile. Și bineînțeles că o să aveți și voi beneficii pe proiect. Una din primele chestii care trebuie făcute pe lângă educarea clienților, da, este educarea personalului din companie. Pentru că el va dezvolta proiectul respectiv. Nu poți să pui o persoană, toată lumea vorbește de BIM manager pe organizație, dar acea persoană nu va mai dormi noaptea dacă trebuie să răspundă la toate întrebările care vin, să zicem, de la o echipă de 10 oameni. Mai ales fiind la început. Și atunci, oamenii din companie trebuie aduși la un nivel la care se autoeducă. Se autoeducă și se adaptează nevoile proiectului. Deci, se începe cu oamenii. Tot acolo pare să fie punctul sensibil. Da. Pentru că tot BIM-ul e să ajute oameni, nu să ajute dezvoltatorii de tehnologii să facă bani. Corect. Bun. Păi, cred că asta e, nu? Mulțumim, Lucian. Mulțumim și eu.
Înainte să trecem la următorul panelist, aș vrea să ne organizăm puțin în legătură cu ce se va întâmpla după asta, să aveți un pic de timp să vă pregătiți. Aceasta este harta, planul parter al hotelului în care ne aflăm. Noi ne aflăm unde e punctulețul ăla roșu. You are here. Avem 4 săli în care vom merge după această sesiune pentru a vorbi pe diferite teme. Cele 4 teme sunt educație BIM în România, BIM pentru proiecte de infrastructură, tehnologii disruptive în România și standarde și reglementări BIM în România. Astea sunt cele 4 teme. Cele 4 săli sunt împărțite în 2 zone ale hotelului, dacă poți să te întorci acum pe primul tab, unde era harta. Și vom avea 2 sesiuni, de câte 30 de minute fiecare sesiune. Practic, fiecare dintre voi veți avea ocazia să mergeți la 2 dintre aceste topicuri, să vi le alegeți de la început. Dar, ca să evităm situația în care se duc 70 de oameni la un singur topic, ajung acolo la sală și își dau seama că trebuie să se întoarcă să ducă la altă sală, v-am pregătit acest Google Docs pe care îl vedeți chiar acum și poate fi accesat scanând codul QR pe care îl aveți fiecare pe badge sau în interiorul broșuricii alea mici, cu mai multe pagini, e a doua pagină pe interior. Îl scanați, o să deschidă un meniu cu un buton. Al doilea buton este grupuri de lucru. Dați pe el și intrați pe Google Docs-ul ăsta. Și rugămintea este să vă treceți numele, nu trebuie numele întreg, să vă treceți pe acea listă, vă scrieți acolo numele și în felul ăsta ne organizăm să ne împărțim cât de cât egal în... Și puteți să faceți asta în următoarele 15-20 de minute, fără nicio problemă. Cred că asta e tot. Mai e ceva? Ok. Da, e posibil, dacă nu aveți suita asta de la Google instalată pe iPhone, să trebuiască să apelați la un prieten care are Android. Îmi pare rău. Dar asta este situația. N-am găsit altă variantă în timp util cât să meargă și pe Android și pe iPhone. Dar dacă nu reușiți, la recepție, exact cum a zis Stefan, îl găsiți pe Stefan acolo și vă ajută el să vă completați numele pe unul din aceste grupuri de lucru. Iulia? Mulțumesc, Stefan. Continuăm discuțiile de astăzi cu invitata noastră, Irina Toma, cercetător în domeniul politicilor de digitalizare, inovare și sustenabilitate. Și abia așteptăm să vedem perspectiva ei fix din această poziționare actuală a ceea ce putem să vedem într-un orizont nu foarte îndepărtat în piața noastră. Bună ziua tuturor! Am să mă urc pe scenă să mă vedeți mai bine. Mă numesc Irina Toma și sunt consultant la firma Iceberg, o firmă de consultanță în digitalizare, tehnologii, inovare și orchestratorul hub-ului de inovare digitală Futures of Innovation Technology din regiunea Centru. Noi avem sediul la Brașov și ne ocupăm cu scenarii de viitor, cu viitorul, cu digitalizarea. Poate de asta suntem foarte entuziasmați de un program de finanțare al Comisiei Europene care se numește Europa Digitală și este primul program de digitalizare al economiei creat de Comisia Europeană și pentru următorii 7 ani pune la dispoziție 7,5 miliarde de euro pentru digitalizarea economiei europene. Are 5 arii de dezvoltare, de la supercomputers, inteligență artificială, cyber security, advanced digital skills, până la digital innovation hubs, despre care am să vă explic imediat. Dar dacă vă întrebați de unde vine presiunea asta și pentru digitalizare, aș vrea să fac un pic un zoom out și să vă propun să citiți acest articol publicat recent de McKinsey, care pune pe tapet foarte clar
o problemă mare a Europei, și anume faptul că competitivitatea Europei și nivelul de competitivitate comparativ cu alte țări a scăzut foarte mult. Cred că firmele din România sunt atât de ocupate de obicei cu operațiunile de zi cu zi, încât uită peisajul mai mare pe care Comisia poate îl sesizează mai bine, și anume faptul că Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, Meta sunt de câteva ordine de magnitudine mai mari decât cele mari firme din Uniunea Europeană. Și deși Europa excelează la anumite domenii, dacă ne uităm la competitivitatea mondială, în perspectivă față de Statele Unite sau față de China, începem să rămânem în urmă pe anumite aspecte foarte importante, pe anumite tehnologii importante, inclusiv inteligență artificială sau alte tehnologii care pot fi folosite în scopuri duale, de la industrii manufacturiere până la tehnologie de război. Și ca să pun niște cifre un pic pe cele spuse anterior, între 2014 și 2019, companiile din Uniunea Europeană au fost cu 20%, companiile mari din Uniunea Europeană au fost cu 20% mai puțin profitabile și au crescut veniturile cu 40% mai lent, au investit cu 8% mai puțin capital și au cheltuit cu 40% mai puțin în activități de cercetare-dezvoltare decât firmele din Statele Unite. Având în vedere datele astea, cred că nu este atunci de mirare că se investește și se propovăduiește digitalizarea tuturor sectoarelor din economie. Și dacă noi suntem undeva, nu știu dacă am pointer aici, dar dacă suntem undeva acolo pe planeta Terra și ne preocupăm cu operațiunile de zi cu zi sau cu problemele din firmă de zi cu zi, poate nu e de mirare că ni se pun pe masă niște priorități care poate nu le-am pus pe primul rang, dar care totuși sunt acolo când ne uităm în perspectivă. Și atunci, revenind la acești 7,5 milioane de euro puși la dispoziție de Uniunea Europeană, aș vrea să vă prezint și să vă explic un pic mai bine programul Digital Innovation Hubs, despre care poate ați auzit ieri. Hub-urile de inovare digitală au fost gândite de Comisia Europeană ca să ajute industriile din Europa să adopte tehnologii digitale. Toate hub-urile din Europa sunt ca un fel de restaurant de pizza, oferă numai pizza, iar pizza pentru noi reprezintă aceste 4 servicii. Test before invest, adică treaba noastră a hub-urilor de inovare digitală este să demonstrăm tehnologiile, să le oferim către firme să le testeze, să oferim suport cu accesul la finanțare, să încercăm să vă ajutăm să traduceți toate programele de finanțare despre care auziți și care poate sunt descrise în termeni foarte tehnici, să vă ajutăm să vă faceți un plan de achiziții, un plan de creștere a firmei, să vă conectăm la un ecosistem de inovare și de firme care vă pot ajuta în direcțiile în care doriți să creșteți și, bineînțeles, planuri de competențe digitale. Hub-ul nostru, FIT Digital Innovation Hub, este hub-ul desemnat pentru regiunea Centru, deci pentru cele 6 județe din centrul Transilvaniei, din sudul Transilvaniei, și pe lângă hub-ul nostru mai există și în alte regiuni ale țării, cam în fiecare regiune ar trebui să fie un hub de inovare digitală care susțină firmele din regiune. Eu reprezint astăzi un consorțiu de 12 organizații, dintre cele mai active organizații din inovare și digitalizare din regiunea Centru, inclusiv Universitatea Lucian Blaga din Sibiu, specializată în manufacturing, hub-uri și incubatoare de afaceri, CNI PMMR, Consiliul Național al IMM-urilor, Agenția Metropolitană Brașov și alte organizații specializate în IT și administrație publică. Și fiindcă dorim să învățăm și cum să vă susținem mai bine ca firme, am participat în proiectul Smart Industrial Remoting, de fapt am fost selectați împreună cu alte hub-uri de inovare digitală din Europa să participăm în proiectul Smart Industrial Remoting, comisionat de Comisia Europeană, ca să încercăm să găsim abordări mai bune de susținere a digitalizării în 5 sectoare industriale,
Pentru România ne-am axat pe sectorul construcțiilor, dar alte hub-uri din Portugalia, Polonia, Ungaria, Lituania au lucrat în alte sectoare, cum ar fi textile, retail, automotive și agri-food. Și aceste țări au fost alese pentru că, și în special România a fost aleasă pentru că este una dintre cele mai puțin digitalizate țări din Uniunea Europeană și sectoarele au fost alese deoarece construcțiile, spre exemplu, este unul dintre cele mai puțin digitalizate sectoare economice din Europa. Proiectul în care am lucrat și prin care am cunoscut pe colegii de la BIMtech, cărora le mulțumesc foarte mult pentru susținere, a început cu analiza sectorului, interviuri cu probleme și vă mulțumesc celor din sală care poate m-ați ajutat cu interviuri sau cu răspunsuri la chestionar. Am selectat bune practici și momentan lucrăm la setarea unui experiment și a unui toolbox despre care vă povestesc imediat. Uitându-ne la caracteristicile sectorului și intervievând-vă pe unii dintre dumneavoastră, am găsit în linii mari un peisaj care poate vă este familiar și aș vrea în primul rând să vă felicit pentru că dacă sunteți în sala asta deja cred că sunteți niște frontrunners în domeniul digitalizării în sectorul construcțiilor din România, pentru că în rest, deși există o reziliență relativă la șocuri cum a fost pandemia sau războiul, lipsa forței de muncă, absența educației vocaționale, lipsa de competențe digitale, îmbătrânirea forței de muncă sunt toate niște puncte negre, să zic, în sectorul de construcții. Și pare că pe lângă problema autorizării, a achizițiilor foarte birocratice, există lipsă de cunoștințe despre domeniile de tehnologie digitală, costurile de achiziție sunt mult prea mari pentru majoritatea firmelor și de aceea am găsit o cifră care indică că 99% din firme au un nivel foarte scăzut de intensitate digitală, adică n-au adoptat nici măcar una dintre cele 12 tehnologii de bază care s-ar considera importante pentru digitalizarea unei firme. Ca niște puncte forte sau niște raze de optimism, aș zice că sectorul încă pare să se descurce bine, având în vedere beneficiile fiscale din ultimii ani și previziunile de creștere din ultima vreme, deși, bineînțeles, piața este în schimbare. Și o altă rază de speranță a fost descoperirea acestor clustere și asociații care susțin digitalizarea în industrie și, cum ziceam, de asta vă felicit că sunteți aici astăzi. Am descoperit de asemenea că și în România încep să se folosească tehnologii digitale mai avansate, pe alocuri, și că există interes pentru dezvoltarea standardelor BIM, bineînțeles. Și am identificat niște bune practici, intervievând firme din sectorul de construcții și de design, arhitectură din România. Una din bune practici a fost adoptarea tehnologiilor colaborative și în special tehnologii de bază gen ERP, care să ajute firmele să aibă niște baze de dată comune, să-și organizeze procesele de business de bază. Asta pare să fie un prim pas care diferențiază firmele mai inovatoare și mai digitalizate de marea masă, care operează încă în întregime pe e-mail sau face-to-face. Am descoperit că firmele mai avansate trecuseră printr-un proces de mapare a proceselor care ar putea fi automatizate, care ar putea fi digitalizate mai ușor și este nevoie de un astfel de exercițiu pentru că o firmă, după cum știți, are atât partea de proiectare cât și partea de birocrație, de dosare, de contracte care trebuie manageriată, deci se pot obține câștiguri uitându-ne la fiecare proces din firmă, dar acestea trebuie categorisite, prioritizate pentru fiecare firmă.
O altă bună practică pe care am întâlnit-o a fost scalarea unei echipe de inovare, să se înceapă cu o echipă mică, operativă, care să învețe cum să tranziționeze procesele din firmă la procese digitale și apoi să învețe și pe alții din echipă. Iar a patra bună practică, nu am marcat-o corect pe slide, dar ar fi subcontractarea și serviciilor digitalizate atunci când este nevoie de tehnologii mai avansate, sau au apărut, bineînțeles, și soluții end-to-end care să ajute la digitalizarea anumitor procese, fără ca angajații să trebuiască să treacă prin niște procese foarte complicate de creșterea competențelor sau prin training-uri foarte lungi. Și datorită faptului că dorim să împărtășim cât mai mult din experiența și din ce am învățat uitându-ne la acest sector, în data de 10 noiembrie vă invităm la un workshop despre digitalizarea IMM-urilor, în care avem invitați pe Leviatan, care ne-au impresionat prin procesul de digitalizare prin care au trecut și de la care cred că mulți ar avea de învățat. Vă invităm să vă înscrieți și să trimiteți invitația la cât mai mulți dintre colegii dumneavoastră care credeți că ar putea învăța din experiența pe care o au ei de împărtășit și, bineînțeles, și din experiența altor firme. Workshop-ul este organizat în parteneriat cu PPMI din Lituania, liderii proiectului și Comisia Europeană, care va fi prezentă la eveniment. Da. Și din lecțiile învățate, ce ne dorim este să dezvoltăm un experiment împreună cu colegii de la BIMtech și pentru a... Nu știu ce se întâmplă cu slide-urile, dar sper că le puteți urmări. Pentru a crea acest experiment și pentru a dezvolta niște servicii de suport pentru firmele din domeniul designului și al arhitecturii, dorim să invităm un grup de firme să ne spună, și asta de fapt am făcut, dorim să invităm firmele să ne povestească un pic despre problemele pe care le au în procesul de adopție a tehnologiilor BIM. Am ales o tehnologie, BIM, bineînțeles, este un proces, dar în cadrul firmei poate este și o tehnologie nouă pe care oamenii trebuie să o învețe și dorim să invităm firmele să ne povestească despre dificultățile pe care le-au întâmpinat, ori la nivel managerial, la nivelul modelelor de business, cât și la nivel tehnic și la nivelul proceselor specifice din arhitectură. Și vom selecta din cele 14 firme care s-au înscris la chestionar, vom selecta un grup de firme care au probleme comune, pe care să le ajutăm să le întreacă. Am întrebat firmele care s-au înscris până acum care sunt provocările pe care le întâmpină, și se pare că una dintre ele este că nu valorifică suficient tehnologiile BIM, procesele de colaborare sunt ineficiente sau uneori au probleme tehnice specifice legate de anumite procese, eficientizarea lor. Vom încerca să creăm astfel un sistem de suport, pentru că adopția tehnologiilor digitale în firmă nu este numai despre cumpărarea unor licențe sau învățarea unor chestii tehnice, este despre un proces de schimbare a modelului de business, un proces prin care toată lumea trebuie să învețe să facă lucrurile într-un mod diferit și credem că este o adevărată transformare a felului în care lucrați în viața de zi cu zi. Și sperăm ca la sfârșitul acestui experiment, care va dura 6 luni, să avem un serviciu eficient, care să poată să ajute firmele ori la clarificarea produselor, serviciilor pe care le pot oferi pe baza BIM, să-și dezvolte un plan de cartografiere și creșterea competențelor, să știe în ce direcție să meargă, să aibă o claritate legat de felul în care
pot parcurge procesul de transformare digitală, inclusiv cu plan de finanțare, cu o listă de echipamente tehnice dacă este nevoie sau învățând din experiența altor firme mai avansate. Hub-ul nostru de inovare digitală va face parte dintr-o rețea europeană. Noi nu suntem specializați în industria construcțiilor și arhitecturii. Pentru noi a fost o incursiune foarte interesantă, din care am învățat foarte multe, dar sunt alte hub-uri din alte țări care au mult mai multă expertiză în domeniul ăsta, iar prin hub-urile care există în țară se pot crea legături cu hub-uri din alte țări și se poate învăța din experiența lor. Așa că vă invit să ne contactați, să contactați și Valahia Hub, care credem că o să aibă un track record, spre exemplu, în direcția asta, și să îi rugați să vă pună în legătură cu alții care au mai multă experiență dacă aveți nevoie. Acesta poate fi, de asemenea, începutul unor proiecte mult mai mari. Programul Digital Europe, cum ziceam, are și un track pentru Advanced Digital Skills, iar consorții de asociații, firme, universități pot aplica împreună și eu îi încurajez să aplice și în parteneriat cu universități din alte țări, astfel încât să dezvolte programe de competențe digitale avansate și să poată să aducă finanțările necesare pentru crearea acestor programe și în țară. Și, bineînțeles, vor mai fi și alte inițiative pentru dezvoltarea talentelor și a skill-urilor de deep tech, și așa că vă invit să urmăriți pagina hub-ului nostru și programele de finanțare care vor apărea. Și nu în ultimul rând, cred că urmărind evoluția diferitor sectoare, Comisia Europeană s-a decis că trebuie să investească mai mult în digitalizarea sectorului construcțiilor și atunci, printr-un anumit consorțiu de parteneri, au creat această pagină Digitalization of Construction SMEs, pe care vă invit și vă rog frumos să o accesați, unde la partea de handbook veți găsi un ghid extraordinar de bun care trece în revistă toate tehnologiile cele mai relevante, cu o listă de bibliografii și explicații foarte bine pregătite și cred că va fi de mare folos. Acest consorțiu, chiar în săptămânile următoare, urmează să livreze o serie de traininguri și de workshop-uri legate de creșterea competențelor și acest proces de digitalizare al firmelor, care, cum ziceam, este mai mare decât pur și simplu cumpărarea unor licențe sau unor echipamente. Și dacă vreți să aflați mai multe despre ce urmează, vă invit să ne urmăriți pe Facebook sau să îmi scrieți pe e-mail sau prin LinkedIn. Vă mulțumesc! Dacă sunt întrebări... Ok. Altfel, cred că a fost foarte clar. Avem noi întrebări. Ok. Și prima este referitoare la parteneriatele sugerate cu universități. Ar fi un subiect cu siguranță foarte, foarte, foarte interesant pentru noi toți. Lucian a încheiat spunând că este practic un gap între educația formală, între curicula actuală a facultăților de inginerie, dar pot să confirm că și în cele de arhitectură, în zona asta de programare, de înțelegere, poate un pic mai în amănunt a părții de tehnologie, nu neapărat pentru că o să începem noi să facem programarea pentru codul, să scriem codul pentru astfel de aplicații, însă e necesar inclusiv ca să le putem folosi sau coordona, să avem o înțelegere, să avem o bază de cunoștințe. Cum s-ar putea întâmpla un astfel de parteneriat? În primul rând începe cu niște discuții și discuțiile și crearea consorțiului trebuie să se întâmple atât la nivel local cât mai ales la nivel european și aici hub-urile de inovare digitală și alți consultanți din lumea mea cred că vă pot ajuta. Există, în general, proiectele europene necesită un pic de networking și parteneriarea între mai mulți membri din Uniunea Europeană. Trebuie începute niște discuții
de cunoaștere, să explicăm un pic ce facem noi, ce fac ei și din acest tip de brainstorming apar idei de parteneriate, subiecte care pot fi propuse. Poate uneori s-ar putea să fie un pic tehnice, limbajul finanțărilor poate să fie un pic tehnic și v-aș recomanda să lucrați cu cineva care care știe care sunt discuțiile în domeniu, care știe care sunt cele mai noi cercetări. Spre exemplu, în baza de date Cordis a Comisiei Europene există o bază de proiecte și cred că antevorbitorul meu participase într-un astfel de proiect de cercetare. Și este important un pic de urmărit ce au făcut alte universități, care sunt partenerii din Europa, care sunt cei mai ambițioși, care apar cel mai des în propuneri. E important de găsit un lider de parteneriat care are experiență, care are un pic de renume la nivel european în domeniul construcțiilor sau al arhitecturii sau în subiectul specific care vă interesează. Trebuie convins acel partener că suntem și noi parteneri de nădejde din România și de asta recomand ca înainte de apariția apelurilor sau când se ivește o oportunitate pentru un astfel de proiect, să se înceapă deja niște discuții de networking sau la conferințe, dacă mai mergeți, încercați tot timpul să facilitați astfel de discuții, pentru că la un moment dat le puteți folosi și în sensul unei aplicații comune. În general, nu încurajez, oricât de orgolioși am fi sau ne-am dorit ca România să iasă în față. De obicei, având în vedere competiția este foarte mare la nivel european, cred că e important la început să ne parteneriem cu alte organizații de renume și apoi ca să intrăm în aceste cercuri și apoi să vedem când simțim că avem maturitatea să dezvoltăm noi înșine astfel de parteneriate. Sper că am răspuns. Da, mulțumesc tare mult! Bim. Eu în primul rând vreau să te felicit pentru că, așa cum ai zis, nu ești din domeniul construcțiilor, dar de cât 2-3 luni de când am vorbit prima oară ceva de genul, limbajul pe care l-ai folosit, ai vorbit de BIM și tot ce a însemnat partea asta de proiectul nostru, practic, pe care l-am făcut împreună, e chiar de lăudat. Deci, și vreau să vă spun că m-a sunat Irina într-o zi și mi-a zis, ok, dăm 10 contacte relevante din domeniul BIM, digitalizării de la noi din țară. Și a sunat pe fiecare dintre ei, de la ei a mai luat alte contacte și a vorbit și s-a autoeducat într-o lună, două, era deja, era de-a noastră, ca să zic așa. Și eu asta am apreciat foarte mult în partea ei și a organizației pe care o reprezintă, că a făcut acest pas și că e un exemplu bun de cum creezi, faci primii pași în genul ăsta de parteneriate și noi ne mândrim și ne bucurăm că ne-ați invitat să facem demersul ăsta cu digitalizare. Deci, practic, li se oferă unei firme care va fi aleasă, îi se oferă training, consultanță, hardware și software ca în 6 luni de zile să aibă implementare BIM în interior. Ceea ce mi se pare incredibil de tare. Și este un proiect pe care voi l-ați câștigat, nu? Practic. Deci ați aplicat, așa cum ai zis, concurența e mare la nivelul Uniunii Europene. Practic voi ați aplicat și ați câștigat proiectul ăsta, nu? Deci asta vreau să mai aplaudăm o dată pe Irina. Și mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc, mă simt flatată și cred că pe cât de blamați pot fi consultanții uneori, cred că jobul nostru este să fim niște translatori între diferite puncte de interes, între universități, cercetare, Comisia Europeană, politici, voi ca firme și să încercăm să facem tot acest ecosistem să funcționeze. Mă bucur că am întâlnit mult mai multe firme care propun sau folosesc tehnologii digitale în operațiunile lor decât m-am așteptat. Și mă bucur că avem ca parteneri echipa BIMtech, pentru că mi se par că fac exact munca de care este nevoie ca
să spargă barierele care există și să ducă la un sistem digitalizat în arhitectură. Deci felicitări și vouă pentru munca pe care o faceți și sper să încurajați cât mai multe firme din domeniu să participe, să afle și sper ca și dumneavoastră să participați la activitățile și demonstrațiile care vor veni. Vă mulțumesc! Bravo! Am uitat să vă mai menționez ceva. După ce avem cele două sesiuni, cele două grupuri de lucru, sesiunea ale grupurilor de lucru, ne întoarcem aici pentru 15-20 de minute. În fiecare din aceste grupuri de lucru există un facilitator. Și acest facilitator își va lua notițe ce se va discuta în acel grup de lucru și după aia ne întoarcem cu toții aici și citim, cei 4 facilitatori vor citi aceste notițe pentru a trage niște concluzii a ceea ce s-a discutat, pentru că ideea e din aceste grupuri de lucru să reiasă niște idei care poate pe viitor să devină proiecte, să devină inițiative, așa cum s-a întâmplat la nivel global. E un model pe care l-am preluat de la Building Smart International, acolo am văzut chestia asta pusă în funcțiune și a funcționat foarte, foarte fain. Deci, ne vedem în săli, în 30 de minute ieșim din sala respectivă și ne ducem în următoarea în care vrem să participăm și după aia, la final, ne vedem cu toți aici, să tragem concluzie, să facem close-out-ul acestei conferințe. Aș mai adăuga doar că sunt câte două grupurile de lucru în funcție de amplasare. Vă spunea Ștefan că sunt 2 la 2 pași și 2 la 20 de pași. Practic, acelea se vor schimba la jumătate de oră. Let's go! Let's BIM! Care a fost un grup foarte interesant și aprins, mai ales pe final când a venit domnul Vânău. Dar zic eu că am încropit niște idei foarte interesante. V-aș propune să ne rezumăm undeva la vreo, 7 minute fiecare pe concluzii. În primul rând, s-a vorbit despre alfabetizarea BIM de la nivelul universităților și de necesitatea dezvoltării unei curicule de bază, pentru că este foarte posibil ca universitățile să nu aibă capacitatea să încropească o altfel de curiculă sau măcar structura unei curicule. S-a vorbit despre cooptarea universităților cheie din toată țara în colaborări cu BIMTech sau alte entități din mediul privat până la a ajunge să se descrie această curiculă de bază. S-a vorbit despre lipsa drafterilor, tehnicienilor, modelatorilor, faptul că în Universitatea Tehnică se anexează, de exemplu, pe partea de structuri civile foarte mult pe calcule, dar nu există modelatori și drafteri și că de multe ori există necesitatea recrutării unor studenți de la alte universități, de exemplu de la Politehnică, care să facă această muncă, că ar trebui create niște cursuri, în primul rând, pentru profesori și pentru autorități, iar la nivelul universităților să se realizeze un curs cu toate specialitățile. Mediul privat ar trebui să influențeze cumva mediul academic și să lucrăm la o structură de programă pe care să o propunem bazată pe exemple din proiecte private. Poate chiar să stârnim competiția între universități, să o stimulăm mai degrabă prin aceste proiecte pilot pentru studenți la care să se lucreze și în felul ăsta poate să accelerăm un pic schimbarea la nivel academic. Și s-a vorbit foarte mult și de motivarea studenților, necesitatea unor proiecte în care ei să lucreze împreună, cu exemple interesante. Studenții de la arhitectură au licența, la un moment dat, la începutul semestrului, au o prelicență, aceasta să ajungă, o prediplomă, să ajungă la universitățile de inginerie de structuri și de instalații, iar studenții de acolo, la rândul lor, să preia aceste prediplome, să
lucreze pe ele pentru a-și face ei la rândul lor licențele. S-a vorbit de faptul că informația nu circulă între universități, ordine și alte organizații la nivel de țară și că chiar asta ar fi o problemă și o dificultate în generarea unei schimbări rapide. S-a dat exemplu de, mi-am notat eu aici, INSATEC sau Zigurat, o universitate sau, mă rog, o organizație din Spania care face un master de BIM și că asta ar putea fi un exemplu de bună practică, împreună cu a atrage exemple de bună practică cum este Leviatanul, care ar putea să își prezinte proiectele lor reale studenților și să-i inspire, să-i motiveze. Sau Porul, sau cred că oricine de aici din sală, sunt sigur că ar avea proiecte din care studenții să învețe. Și, la final, concluzia a fost că ar trebui probabil dezvoltate două curicule, una pentru studenți și profesioniști și una ar trebui chiar pentru instituții. Instituții cum sunt primăriile, consiliile locale, ISC-ul și așa mai departe, adică pentru stakeholderii, partiurile care verifică proiectele. Pentru că aia e cu totul altă treabă, ca să zic așa, o cu totul altă curiculă și ar trebui și asta dezvoltată cumva în paralel pentru a crește nivelul în paralel. Și cam atât din partea mea. Cine ar vrea să continue? Da, ar trebui dezvoltată o curiculă. Asta este o practică frecventă peste tot. În Europa se fac postgraduate diplomas, nu? Și mastere pentru profesioniști. De exemplu, cum e cel pe care îl avem noi la King's, care este Construction Law, dar în general sunt arhitecți și ingineri cei care fac masterul ăsta, cei care vor să se profesionalizeze și în domeniul dreptului, ca să spun așa, din industrie. Deci, da, categoric ar trebui să se facă și asta. Eu m-am ocupat de partea de legislație, reglementări și legislație. Am discutat un pic despre asta și mai mult ne-am spus ofu decât să discutăm, pentru că, într-un fel sau altul, fiecare dintre participanți și-a exprimat nemulțumirea despre status quo. De fapt, cred că ceea ce a reieșit a fost că ne aflăm într-un cerc vicios, într-o situație care pare greu de rezolvat, vrem să o rezolvăm. Mulți dintre participanți au spus că și în partea publică există deschidere, dorință de a învăța, de a depăși blocajele pe care le avem, doar că nu ne e foarte clar cine ar trebui să inițieze deblocarea asta. Am vorbit într-o primă fază despre problematica legiferării și despre procesul defectuos de consultare a industriei în elaborarea actelor normative. Andrei punea accentul asupra faptului că de multe ori atunci când un act normativ este publicat spre consultare cu profesioniștii, termenul pentru transmiterea observațiilor este de 3 zile, oricum insuficient pentru a modifica sau a contura ceea ce urmează să fie publicat. O lipsă de colaborare, în general, între legiuitor și industrie. S-a mai spus, apropo de status quo-ul legislativ, că problema nu e neapărat o problemă care ține de BIM, așa cum e perceput de noi toți, ci o problemă de lipsa maturității digitalizării în general în administrația publică, menționându-se totodată și faptul că actele normative, cum ar fi cel privind semnătura digitală, ar exista, dar ceea ce nu există este timpul, motivația celor din administrația publică de a-și schimba modus operandiul. O mare capcană, așa cumva percepută de toată lumea, în care nu știm cum să o începem și cum să o terminăm. Am vorbit puțin și despre cazul particular al BIM-ului, pentru că
Modalitatea în care s-a reglementat utilizarea BIM în construcții diferă foarte mult de la o țară la alta. Am vorbit despre exemplul Marii Britanii, despre exemplul Italiei, cu care eu consider că ne asemănăm cel mai mult și ar trebui cumva să o facem la fel cum au făcut ei, începând printr-un act al administrației centrale, al guvernului, prin care să se stabilească obligativitatea folosirii tehnologiei BIM în proiecte publice, etapizat, desigur. Am ajuns la această discuție pornind de la ceea ce se face în România. Probabil știți că în momentul de față a existat o procedură de atribuire publică a unui contract de servicii constând în redactarea unui ghid privind implementarea BIM în România, câștigat de operatorul desemnat câștigător. Operator care deja a livrat câteva dintre livrabilele obligatorii în contractul său, un roadmap și o metodologie. Mă rog, criticabilă din punctul nostru, al celor care am discutat de vedere, dar cred că și mai criticabil este modalitatea fragmentară în care se abordează problema. Și modalitatea neclară în care se implementează acel contract de servicii. Am discutat, grație lui Tomi, și despre modelul Finlandei, acolo unde legiuitorul nu a stabilit, nu a mandatat obligativitatea folosirii BIM în construcții publice, a luat-o cumva indirect, cum am spune în România, pe după cireș, așa, și au stabilit printr-un act normativ care codifică actele din domeniul construcțiilor, se numește Building Act, au stabilit faptul că nu poți obține autorizație de construire decât dacă predai un model IFC. Prin urmare, legiferând obligativitatea sau împorțându-te să folosești BIM-ul în toate proiectele tale, semantica pe care a observat-o Tomi fiind aceea că legiuitorul nu a vrut să dea senzația că forțează, restrânge, discriminează sau împinge într-o anumită direcție, dar observând el în același timp că acest act normativ, care încă nu a fost adoptat, urmează să fie adoptat în 2020, vine într-un context în care industria deja, în mare parte, în marea sa majoritate, este suficient de matură încât să folosească această tehnologie și că actul în sine nu face decât să încurajeze acea mică parte a industriei care încă nu s-a aliniat la trendul majoritar. Observ un lucru pe care îl știam deja, și anume că abordările legislative cu privire la digitalizarea în construcții au fost cât se poate de diferite de la un stat la altul și semantica acestor acte normative a fost adoptată spațiului cultural, legislativ din țara respectivă. Nu e nimic în neregulă cu asta, cu toții avem, adică trebuie să luăm în considerare aceste specificități naționale. Specificitatea noastră națională, după cum spuneam și ieri, este că avem nevoie de acte foarte clare și că facem totul foarte prescriptiv. Nu cred că un BIM, că o metodologie privind implementarea BIM în România, scrisă în urma câștigării unei licitații publice, este suficientă pentru a schimba mersul lucrurilor. Cred că totul ar trebui să fie făcut printr-un act legislativ mult mai coerent, mult mai central și mult mai vizionar. Dar noi punem cei doi bănuți ai fiecăruia și de asta suntem aici. Gata? Pot să... Ok, înainte să vorbesc de tehnologii disruptive în industria construcțiilor, nu doar în România, pentru că se aplică peste tot, pot fi aplicate oriunde. Am o adăugare la educația în România, în privința BIM, și eu am un exemplu foarte simplu. În Norvegia există o școală care se adresează tehnicienilor, instalatorilor, electricienilor, deci oamenilor care fac muncă fizică și care eventual vor să se reprofileze. Este o școală de 1 an sau de 2 ani, depinde de profil.
Iar, v-am spus, se adresează doar persoanelor care au deja experiență. Și făcând acea școală, ești și ajutat să, în general, majoritatea persoanelor când fac școala aceea, când termină, deja lucrează. Pentru că este o nevoie extraordinar de mare, iar în acest fel obții niște BIM technicians, tehnicieni BIM, care au experiență practică, care are o valoare extraordinară. Pentru că e una să stai toată viața într-un birou și să proiectezi și să n-ai nicio idee despre cum stau lucrurile în practică, și e cu totul altceva să ai oameni care au fost acolo, au făcut lucrul ăla și pot veni cu soluții când vine vorba de coordonare, modelare, de absolut orice, după ce au fost la firul ierbii, cum se spune. Aici, în Norvegia, este o școală privată care poate fi finanțată prin un împrumut și care poate fi rambursat în funcție de diferite înțelegeri. Nu știu, presupun că asta ar putea fi ceva care ar putea funcționa și public, dar e o idee. Acum nu știu cât de mulți electricieni și instalatori ne putem lipsi, dar na. Apoi, o altă chestie, sper că n-ai spus-o tu, dar nu mi s-a părut să o fi auzit, este educația la nivel mai light, shallow, unei audiențe care nu e neapărat implicată direct în BIM, dar care ar putea avea putere de decizie în adopția BIM. Și aici am un exemplu concret din cadrul unei firme, dar cred că asta ar putea funcționa la un nivel mai larg, mai extins. Și anume, în cazul Banenur, în Norvegia, când au înființat un departament BIM, au angajat o serie de tineri, dar în același timp, cu toate că ei aveau niște ambiții foarte mari, s-au chinuit foarte mult din cauza leadership-ului, care nu înțelegeau de fapt ce voiau ei să facă. Și cineva de acolo a insistat cu a prezenta direct leadership-ului la nivel înalt. Și da, bineînțeles, a început cu chestii foarte simple, iar la un moment dat s-a întâmplat miracolul în care toate celelalte niveluri de leadership între nivelul cel mai înalt și cel de deasupra lui au fost sărite, pentru că șeful consorțiumului a realizat, a văzut valoarea în chestia respectivă și a spus că de acum înainte așa procedăm. Au mai angajat câțiva angajați și totul s-a accelerat foarte mult. Eu cred că așa ceva ar putea fi foarte bine pentru mediul politic, pentru consilii județene, în special pentru clienți care au portofoliu de clădiri mari, și cred că ar ajuta enorm cu adopția în sine, la fel. M-am lungit puțin, îmi cer scuze pentru asta. Acum pot să trec la topicul meu. Când vine vorba despre tehnologii cu potențial disruptiv, sunt multe din acestea, mulți dintre voi poate le-ați încercat, le-ați folosit, unele mai mult sau mai puțin. Prima despre care eu personal am testat-o chiar în ultima vreme, ultimele săptămâni, este augmented reality, care indubitabil are potențial foarte mare de a influența, de a avea impact în industria construcțiilor. Nu este perfectă, mai sunt foarte multe lucruri de pus la punct, bineînțeles, nu avem suficiente soluții suficient de bune, dar în același timp pot rezolva o parte din probleme chiar și în stadiul în care se găsesc acum. Deci cu atât mai mult când aceste soluții vor deveni mai optimizate, impactul va deveni tot mai important și mai mare. Și așa cum îmi place mie întotdeauna să mă gândesc la ceva, nu-mi place să fiu reactiv, să încerc să rezolv o problemă, ci ideal
mi-ar plăcea să o preîntâmpin, să o evit. Iar această tehnologie cam acest impact îl are, pentru că ai putea să vezi ceva ce urmează să construiești înainte să construiești un perete unde n-ar trebui sau să fie la o anumită distanță de locul în care ar trebui să fie de fapt. De aceea prefer și cred că are mult mai mare potențial pe termen foarte scurt, chiar în prezent și pe termen scurt, față de alte tehnologii care poate mai trebuie să mai capete ceva adopție și experiență. Apoi, True Digital Twin, bineînțeles, aici vorbim de am adăugat True ca să las deoparte orice neînțelegere, vorbim de un Digital Twin în care interacționează cu clădirea pe care o reprezintă, bineînțeles, și care, din nou, focusul aici, nu știu cât de mult se întâmplă la nivel actual, nu sunt expus la partea aceasta, când vine vorba de operațiune, de folosința proiectului, clădirii, facilității. Dar, din nou, mă focusez aici pe a preîntâmpina, pe a preveni anumite evenimente, care, bineînțeles, atunci când anumiți senzori îți trimit un semnal că ai ceva care începe să se deregleze, ai timp să iei o decizie, să eviți o catastrofă mai mică sau mai mare. De aceea, din nou, cred că e ceva care are potențial mare. Nu doar eu, nu am făcut singur asta, mulțumesc tuturor contribuitorilor, am avut niște discuții foarte interesante, idei foarte bune, sugestii foarte bune. Apoi, robotizarea, bineînțeles, care fie că ne place, fie că nu ne place, forța de muncă devine tot mai greu de găsit, nu doar în România, peste tot. Oamenii încearcă să lucreze tot mai mult în funcții, în joburi în care pot lua decizii, iar mașinile să execute muscle work. Da, este foarte mult de crescut pe acest front, dar avem deja unele exemple, unele cazuri în care deja se pot aplica anumite tipuri de case care pot fi printate cu anumite imprimante. Sunt multe provocări și multe lucruri care vor trebui optimizate, bineînțeles, dar e ceva ce, din nou, cum am spus, că ne place sau nu ne place, va trebui să implementăm tot mai mult. Plus că, la urma urmei, să nu uităm, un robot, dacă reușim să stabilim niște premise și un sistem în care poate să-și desfășoare activitate, nu trebuie să doarmă, nu trebuie să meargă la baie, dacă îi pui la dispoziție, ai un sistem de logistică care funcționează, poate să grăbească foarte mult ritmul de execuție a unui proiect. Dronele sunt un alt exemplu care deja au impact și în special e foarte ușor să-mi vină în minte aici proiectele orizontale de infrastructură, căi ferate, tuneluri, drumuri, pentru că nu mai ai nevoie de mulți oameni să meargă, să scaneze, să-ți trimită live feed, să verifice anumite chestii. E foarte simplu, economisești mult timp, ai nevoie de un coordonator pentru asta, probabil, în loc de o echipă întreagă. Deci, e un exemplu destul de simplu, fie că vrei să scanezi, fie că vrei doar să vizualizezi. Presupun că și în cazul clădirilor pot fi folosite, mai ales, dar în special pe partea de exterior. E un pic mai dificil interior din cauza spațiului limitat. Apoi, Artificial Intelligence și Machine Learning, care cred că au aplicații în absolut toate aceste produse, aceste tehnologii despre care am vorbit. Avem nevoie, aceste chestii pot avea un impact enorm pe evitarea lucrurilor manual, repetitiv și probabil tot mai mult va fi automatizat și la un moment dat automatizarea va automatiza de la sine chestiile astea. Acum depinde, sunt și provocări, bineînțeles, mai ales când vine vorba despre ce anume ne dorim să lăsăm AI-ul să facă, că etica joacă un rol foarte important aici.
ca să nu ne trezim exterminați. Acum mă duc un pic în latura extremă, dar... Ești un pic pesimist, așa simt. Da? Un pesimism. Uite, eu pot să-ți dau un exemplu de AI pe care l-am folosit la grafica acestei conferințe. În loc să descarc niște imagini de pe net random și să pun luată de nu știu unde, am intrat pe niște algoritmi AI care transformă dintr-o frază, o transformă într-o imagine. Și 2-3 imagini de pe site-ul conferinței pe care le veți găsi sunt generate de AI. Amazing. Super. Nu e mare lucru, dar am zis să o spun. Da. Da. Exact. Sper să nu-ți închidă becul la noapte AI-ul ăla sau ceva de genul, neașteptat. Corect, așa e. Ok. Go. Foarte repede, numai 5G, din nou, ca totul să funcționeze, avem nevoie de conectivitate reliable, deci e no-brainer. Quantum computing, pentru că lucrăm cu cantități de date foarte mari, scanăm foarte mult, folosim modele foarte mari, complexe, avem nevoie de calculatoare mult mai puternice. Și asta nu e o tehnologie, dar din nou, ca să poți folosi toate chestiile astea, educația. Educația oamenilor și inspirarea oamenilor. Practică și pragmatică, cu cazuri de use cases care oferă valoare și nu doar te fac să hoinărești, să te gândești, da, ce fain ar fi, dar de fapt să ai lucruri concrete, situații concrete în care chiar poți economisi bani și să vezi impactul. Da, ok, are sens, trebuie să fac asta și educația persoanelor cheie care pot avea impact și pot lua o decizie când vine vorba de asta. Mulțumesc! Mulțumim, Petru. Iulia? Mulțumesc! Am să fiu fantastic de rapidă pentru că am... Mulțumesc, așa! Am avut norocul să discutăm despre BIM în infrastructură și practic am atins toate cele 3 subiecte deja povestite de colegii mei. Am discutat de tehnologie, de scaneri și drone, rolul lor în proiectele de infrastructură majoră, de nevoia de educație și de legislație. Foarte rapid, punctele majore atinse. În primul rând, importanța datelor, cum le culegem, cum le stocăm, cum le gestionăm și cum le share-uim, cum le împărțim, cum ajungem să avem o colaborare pe date reale, culese cu simțul răspunderii. Mai departe, cum transpunem aceste protocoale de colaborare în legislație. Cum anume ar putea Ministerul Dezvoltării, cum anume ar putea CNAIR să profite de această abundență de date, să le pună la dispoziția celor părților interesate și cum anume acestea ar putea să crească în mod exponențial calitatea lucrărilor de infrastructură. Am povestit despre digitalizarea în procesul de autorizare și de avizare, fiind și visul frumos cu care ne-am început discuțiile de astăzi. Mai departe, a spus Ștefan, a spus și Petru. BIM în mediul academic. Am mers, vreau să adaug un singur lucru. S-a discutat în grupul nostru despre necesitatea unor mecanisme cumva de control și de asigurarea calității acestui nivel de educație în BIM, de a ne asigura că avem cumva specialiști care au experiența necesară pentru a educa viitoarele generații și a nu exista acest gap între educația oferită în facultățile de specialitate și necesitățile pieței, pentru că e una extrem de dinamică. În ritmul în care se mișcă lucrurile în România, dacă ne apucăm astăzi de acest protocol de educație și stabilim astăzi niște reguli, în cel mult 2 ani de zile ele vor fi absolut depășite de situația din piață. S-a pus accent pe lipsa acestor proiectanți și designeri. Am să vă rog să mă ajutați dacă știți voi, proiectanți specializați în design de poduri și drumuri, care lucrează astfel, care au astăzi un nivel de BIM proficiency, Splendid design. care lucrează și în România, de preferat.
Știu eu pe cineva din zona Timișoarei, dar nu la nivelul unde sunt cei de la Splendid. Ok. S-a identificat aceasta ca fiind una dintre nevoile principale ale pieței de infrastructură, faptul că, deși vedem constructori care au o bună experiență și pregătire pentru asta, nu au practic datele de asimilat de la proiectanți, pentru că majoritatea continuă să lucreze în... Am spus că nu mai pronunțăm acele cuvinte, că s-a stabilit și o amendă la noi la masă pentru cine pronunță anumite cuvinte, nu avem voie. Ce anume? Ce? Vrei să spun? Da, spune. Cine pronunță AutoCAD are de pus un leu în borcan. Și noi am avut o mică discuție cu PDF-uri smart, dar n-am pus amenzi. Totuși am fost La nivel de infrastructură, PDF-ul este acceptabil, se pare. Este un standard ok. Și Și am să închei cu o ultimă idee, și anume necesitatea și oportunitatea acestor investiții. S-a ridicat problema că am putea să fim un pic mai atenți și un pic mai orientați către reala nevoie a unora dintre aceste proiecte. Și m-a bucurat să primesc această minge la fileu. Am încercat să nu reacționez, să-mi păstrez calmul până ajungem aici, pentru că, într-adevăr, e un punct de vedere pe care îl susțin, tot în ideea în care proiectele noastre astăzi pe hârtie, analizele pe care le facem azi, ajung să implementeze foarte târziu, ajung de multe ori proiectele de infrastructură, cele din mediul urban cel puțin, ajung de multe ori la un nivel de maturitate și ajung în execuție la 10, poate 15 ani după ce au fost prima oară propuse. Vin aici în cascadă și reglementările vechi, pugurile expirate și așa mai departe, ajung să nu mai fie neapărat necesare. Dar pentru că a fost un proces de 10-20 de ani în care s-au făcut exproprieri, s-au făcut demersuri de accesări de fonduri în baza respectivelor proiecte, ne uităm la ele azi, zicem, păi stai că nu prea e bine, pentru că Spania, stai să vezi că de fapt a închis autostrăzile și le-a făcut parcuri, și Anglia a făcut și ea treaba asta, și Suedia nu mai spunem, dar noi ce facem azi? Avem autostradă în oraș? Da. Păi n-avem ce să-i facem, că avem deja fonduri, a fost aprobată, licitată, câștigată. Așa că vreau să le mulțumesc tuturor celor care au participat în discuțiile noastre și mulțumesc foarte mult pentru această perspectivă de atenție efectiv la nevoile reale de a continua anumite proiecte, și cred că BIM va facilita fantastic de mult lucrul ăsta, reducând timpul de... Asta a fost. Bravo. Scurtând acest timp de la analiză la execuție. Bravo, mulțumim. Acestea fiind spuse, nu vreau să mai reiau încă o dată tot ce s-a spus, că noi am prezentat concluzii, nu vreau să fac concluzii la concluzii. Ce vreau să spun în schimb e că Petru a zis ieri că Stefan a făcut adres. Vreau să vă spun că am aici o listă cu 30 de persoane și de sponsori de companii care ne-au ajutat. Ștefan, Ada, Andrei, Georgiana, Florin și Bucur, Eugen, domnul Vânău, Petru, Iulia, Roxana, Lucian, Adrian, Marius, Sorin, Laurențiu, domnii de la Video Audio, Mihaela și Matei de la Traduceri, Tomi, Dion, Antonio, Timea, Ervin și tuturor speakerilor vreau să le mulțumesc, sponsorilor Leviatan, Grafein, Graitec, Xela, Por și Mene Machine, fără de care nu ne permiteam tot ce vedem aici, și tuturor membrilor noștri vechi și noi, fără de care n-am fi reușit să avem conferința de anul ăsta, dar vă promitem la anul că o facem și mai mare, și mai mișto, și mai open BIM, și sper să continuăm valul ăsta de entuziasm pe care l-am strâns zilele astea aici și energia asta pe care am simțit-o și să o canalizăm în proiecte și în direcții cât mai bune pentru România. Let's BIM!